Ziua pe care Veronica trebuia să o rețină pentru toată viața a fost exact așa, doar că nu a fost nicio bucurie în ea. Mama a fost lovită de o mașină. Tată, felicită-mă! Am fost acceptată la cea mai prestigioasă universitate și voi deveni doctor. Tocmai au afișat listele și am aflat. Am sunat-o pe mama, dar nu răspunde la telefon. Mama nu mai este, fiică. A fost lovită de o mașină și a plecat, fără să-i ofere ajutor. Veronica s-a așezat repede pe trepte, apoi pe pământ. Picioarele i s-au îndoit și i s-a învârtit capul. Fată, ai nevoie de ajutor? A întrebat un tânăr pe care tocmai îl văzuse lângă panoul de anunțuri. Limba din gură i s-a făcut atât de mare încât nu a putut spune nimic, ci doar a dat din cap. Mă numesc Gordei. Am mașină. Unde te duc? A făcut un gest cu mâna spre casă și i-a întins mâna. El a ajutat-o să se ridice și, ținând-o de mână, a dus-o la mașina lui. Veronica a deschis ușa din spate și s-a întins pe banchetă. Gordei a scos din portbagaj un mare sac de celofan, în care erau 2 perne, și a pus una dintre ele sub capul fetei. Cu un gest din cap, ea i-a mulțumit și a închis ochii. Nu știa unde să o ducă. Așa că a pornit prin oraș. După o oră, s-a trezit și a început să vorbească. Unde suntem? Ne plimbăm prin oraș. Nu mi-ai spus adresa. Îmi pare rău. Și-a menționat strada și numărul casei. Atunci suntem aproape, a spus Gordei cu bucurie. Ajungând la o mare clădire de lux, el a ajutat-o pe Veronica să iasă și a chemat pe cineva să o însoțească până la apartament. Cu liftul au ajuns la etajul 15 și au intrat într-un apartament elegant. Ceai sau cafea? A întrebat fata. Ce? Te descurci singură. Cafea. Atunci eu vreau cafea. Au stat în dinin, au băut cafea cu biscuiți și chifle. Nu am mâncat niciodată astfel de chifle. Crema este foarte gustoasă. Mama mea le făcea, dar acum nu mai este. Și plângând, i-a povestit că astăzi mama a fost lovită mortal de o mașină, iar vinovatul a fugit și nu a ajutat. Îmi pare rău, Veronica, nu știam. Și el a îmbrățișat-o. Este o durere teribilă. După o oră, el a plecat, iar Veronica a adormit din nou. Chiar și cafeaua nu a ajutat-o să se trezească. Povestea de dragoste a părinților ei Veronica o știa din copilărie. Prietenii și prietenele părinților știau despre ea. A visat mereu să aibă o dragoste la fel ca în cărți. Tata era un tânăr foarte frumos, dar nu bogat. Mama nu era o frumusețe, dar abilitatea de a se purta și de a-și cunoaște valoarea întotdeauna atrăgea privirile tinerilor. Era o mireasă pretențioasă, accepta flori, curte, dar nu mergea mai departe. Avea caracter, un principiu care i-a permis să intre la facultatea de drept și să devină un bun avocat, și încă dintr-o familie de avocați. Tatăl ei, Mihail Sidorovici Jdanov, era judecător, incoruptibil. Chiar a fost o tentativă de asasinat asupra lui, dar au ratat. Se vede că mâna ucigașului tremura și, țintind inima, a ratat cu 2 centimetri, ceea ce i-a salvat viața. Apoi, acest ucigaș a fost prins, iar s-a dovedit că Jdanov l-a băgat mult timp în închisoare pe fratele său, recidivist. Sonia a devenit avocat în a 5-a generație, iar Mihail Jdanov s-a mândrit foarte mult cu asta. Părinții s-au cunoscut când Nicolae Darovski, după ce a servit în armată, s-a întors acasă. Un bărbat frumos, cu umeri largi, înalt și în același timp un tânăr interesant și citit. Au locuit într-un apartament obișnuit cu 2 camere. Atât mama, cât și tata lucrau la fabrică. Doar mama era contabil, iar tata era maestru în producția de unelte. Nicolae semăna cu mama. Ea arăta întotdeauna foarte tânără, iar tatăl avea o viață foarte agitată din această cauză. Toată ziua am fost cu tine, se plângea el mamei. Dar tu nu te mai învârti, du-te și uită-te înainte. Dar tu unde te vei uita? Eu mă uit la tine. Așa au trăit. Ziua în care Sonia a trecut pe lângă Nicolae a devenit una decisivă. El stătea pe o bancă și admira malul. Așa cum scrie în cărți, privirile lor s-au întâlnit și atât. La părinții Veronica a fost exact la fel. Mama l-a văzut pe tata și a dispărut, iar el s-a ridicat de pe bancă și nu a putut scoate niciun cuvânt, iar apoi, revenindu-și, a spus, stați cu mine. Mama s-a așezat și nu s-au mai despărțit. De 3 ori a venit Nicolae la părinții Soniei să-i ceară mâna, iar de fiecare dată tatăl îi punea aceleași întrebări. Unde o vei duce pe tânăra soție? Cu ce o vei hrăni și îmbrăca? Prima dată nu a putut răspunde la nicio întrebare și a fost nevoit să plece cu rușine. Iar Sonia a făcut un scandal atât de mare tatălui, încât acesta a vrut să fugă și să-l aducă înapoi pe viitorul ginere.
A doua oară a venit cu aceeași propunere. O iubesc pe fiica dumneavoastră și vreau să devină soția mea. Am intrat la facultatea de construcții la zi, m-am angajat și pot să-mi întrețin soția. Mai bine, a răspuns atunci Mihail Sidorovici. Dar unde veți locui? Cu părinții mei. Nu, tânăr. Nu vreau ca fiica mea să locuiască cu soacra. Tinerii trebuie să locuiască separat și să-și construiască viața singuri. Bine sau rău, doar ei vor ști. Așa că nu. Mai aveți o încercare. Plecând de la casa Soniei, Nicolae și-a dat cuvântul că nu se va mai întoarce acolo. Ce? Nu-mi pot găsi o fată. Se revolta el. Asta e o invenție anuală. Și a doua zi, deja de la muncă, mergea cu un coleg, discutând unde ar putea merge să se relaxeze seara. Dar, văzând-o pe Sonia cu o valiză, colegul a fost uitat imediat. Sonia, ce s-a întâmplat? Ești deja cu altcineva? Nu, lucrăm împreună. Am plecat de acasă și nu mă voi mai întoarce. Vreau să fiu cu tine. A luat de la ea o valiză destul de grea. Te iubesc foarte mult, dar tatăl tău are dreptate. Ce fel de cap al familiei sunt eu, care nu poate aduce soția măcar într-un apartament închiriat? Așa că nu te îngrijora. Nu am nevoie de nimeni altcineva decât de tine, și să știi, nu mă voi răzgândi. Adevărat? Vei veni din nou? Voi veni cu siguranță, și aceasta va fi ultima încercare de nuntă. Așa s-a întâmplat. Din banii economisiți, Nicolae a închiriat un apartament cu o cameră și a lăsat o parte din bani pentru o nuntă modestă. A cumpărat flori pentru viitoarea soacră și a plecat ca la front. De data aceasta a fost invitat la masă, iar cina a fost în familie. Ei bine, tânăr, îmi placi. Insistent, în sensul bun al cuvântului. Iubești cu adevărat fiica mea. Nu ai profitat de greșeala ei când a plecat de la părinți. Asta e bărbătește. Nu te voi mai întreba nimic. Știu că îmi dau fiica în mâini de încredere. Unui adevărat bărbat. Nicolae era în al 7-lea cer, iar despre Sonia nici nu mai era nevoie să vorbim. Nunta a fost planificată pentru luna următoare, iar a doua zi băieții au depus cererea la oficiul stării civile. Veronica l-a născut pe Sonia după un an, iar cu ajutorul bunicilor a reușit să termine facultatea. Iar Nicolae avansa rapid în afaceri. Soacra a ajutat cât a putut, dar cum să nu ajuți un astfel de ginere? Fiica strălucea de fericire, nepoata era frumoasă, casa era plină. Părinții erau fericiți. Au sărbătorit nunta de cristal. Deși aniversarea era fragilă, familia trăia și prospera. Uneori, praful se ridica din cauza disputelor care apăreau între soți, dar despre asta nimeni nu știa, în afară de ei. Întotdeauna Nicolae era primul care se împăca. El trăia după principiul: dacă femeia nu are dreptate, cere iertare. Și asta funcționa întotdeauna. Se împăcau, iar în familie se instala liniștea. În ziua în care s-a întâmplat nenorocirea, Sofia Mihailovna ieșea din tribunal și era gânditoare. Se supăra pe clienta ei pentru că nu i-a spus totul, a ascuns cel mai important lucru, dând astfel celeilalte părți ocazia să câștige acest rând. S-a oprit la semafor și a făcut un pas pe carosabil când s-a aprins lumina galbenă. Așteptând puțin, a început curajos să traverseze strada. Nu a mai văzut nimic niciodată. Iar mașina a dispărut cu o viteză foarte mare. Domnule Darovski? Da, cu cine am onoarea? Locotenentul Sidorciuc. Vă ascult. Sofia Mihailovna, cine vă este? Este soția mea. În acel moment, el stătea încordat și se ținea de inimă. A murit. A fost lovită de o mașină. Unde este? Mă duc. Nu mai era pe nimeni de salvat. El a recunoscut-o. Da, aceasta este soția mea, Sofia Mihailovna Darovskaya. În durerea lui era devastat. Cum să trăiești fără ea? Nu s-a gândit niciodată la asta, pentru că spera că Sonia va fi mereu alături de el. Cât de greu a suferit fiica de pierderea mamei, a decis ferm să nu-și arate tatălui disperarea. Se uita la el cu compasiune, iar tatăl își ascundea privirea. Avea un aspect nefericit. Se suferea de faptul că a pierdut o aripă, iar cu una, cum se spune, nu poți zbura. Așa tatăl Veronica nici nu putea să și-l imagineze. De obicei, era încrezător și puternic. Era atât de încredere încât fetele lui știau că tata poate face orice. Au trecut 9 zile, dar tatăl nu se simțea mai bine. Era complet descurajat și nu ieșea din cameră. O minune, cum ar fi întâlnirea cu Sonia, putea avea loc doar o dată în viață. Doamne, ce femeie era! Puternică, determinată, talentată. Știa să fie fermecătoare,
veselă, sexy, provocând astfel curiozitatea bărbaților și invidia femeilor. Dar atât de la ambele părți. Respect. Da, ea era acea femeie care provoca toate aceste sentimente, era remarcabilă în cercurile avocaților, deși nu a încercat niciodată să se integreze în această societate. Toată lumea credea că stă cumva deoparte, ca și cum nu vrea să fie observată. Dar oare o astfel de femeie poate fi trecută cu vederea? Sociabilitatea și veselia ei mulți bărbați le-ar fi putut interpreta ca pe o disponibilitate, dar era o senzație atât de greșită. Toată lumea știa că pentru ea a existat întotdeauna doar un singur bărbat, Nicolae. Avea multe, în afară de fericire. Dumnezeu i-a dat foarte puțin din ea, foarte puțin. Acum, întins pe canapea, Nicolae putea să-și amintească cum a ajuns la acel loc unde s-a întâmplat totul. Nicolae Alexivici a văzut o atmosferă de activitate frenetică. În jurul Soniei se învârteau oameni în halate albe, polițiști. O echipă formată din 2 medici și o asistentă lucra, verificând pulsul. Sperau că o vor putea readuce la simțiri. Fața Soniei era albă ca prima zăpadă căzută, iar întreaga ei apariție spunea că era foarte departe de acolo. Medicii lucrau repede și bine, dar nu au reușit să o salveze. După 15 minute, au spus că sunt neputincioși. Ajutorul lor nu îi mai era necesar. Era complet zdrobită, avea o traumă craniană, a spus medicul. Am un sentiment că a fost aruncată de la etajul 20. Cu ce viteză mergea acel viteză? A întrebat asistenta. Asta vor spune polițiștii. Pantofii ei cu toc înalt erau împrăștiați departe de ea. Nicolae a mers după ambulanță pentru a afla unde o duc. Asta e tot, și-a spus el. S-a terminat, Nicolae Alexivici, viața ta fericită. A simțit cum din colțurile ochilor îi curg și roaie fierbinți. Tată, pot? Da, intră, fiică. Tată, când te pregătești să mergi la muncă? Să-i fie dracului. Din cauza ei am fost rar cu mama ta. Tată, mama a fost totuși fericită cu tine. Mi-a spus că te iubește foarte mult. Știu, fiică, și asta mă face și mai nefericit. Tată, totul va fi bine. Ești încă tânăr și atât de frumos încât poți face fericită orice femeie. Nu am nevoie de oricine. Am nevoie de ea. Așa puteau vorbi cu el zile întregi. După o lună, tatăl a început să meargă la muncă și, pentru a-și neca singurătatea, a început să dispară acolo. De dimineața până seara. Caracterul lui s-a deteriorat vizibil, dar Veronica credea că este temporar. Când rana va începe să se vindece, totul va reveni la normal. Din prima zi a lunii septembrie a început cursurile, iar cu tatăl nu s-au mai văzut deloc, doar la telefon. Fiică, unde ești? Tată, vin acasă de la facultate. Ești bine? Da, când vii? Noaptea. Asta a fost toată conversația. În weekend, dacă timpul permitea, Veronica îi vizita pe bunici. Mihail Sidorovici, după moartea fiicei, s-a lăsat complet, nu ieșea din casă, a pierdut complet interesul pentru viață. Amândoi bătrânii au devenit recluzii și voiau să ajungă cât mai repede la fiica lor. Veronica venea, făcea curățenie, aducea mâncare, dar ei. I se părea că nu o observau. A venit bine, dacă nu a venit, cu atât mai bine. Acea anul a fost foarte greu. După 3 luni de la Sonia, bunicul a murit. Iar imediat după el, și bunica. După jumătate de an, Veronica a aflat că apartamentul a fost lăsat ei, iar depozitul de bani a fost, de asemenea, înregistrat pe numele ei. Totul era atât de trist încât Veronica aproape că a picat sesiunea. Doar circumstanțele familiale au salvat-o. Așa că nu a avut vacanțe. Când toți se odihneau, ea dădea examenele. Gordei a fost alături de ea și a ajutat-o foarte mult. Au ajuns în aceeași grupă și ea folosea adesea mașina lui ca pe un taxi. Vinovatul accidentului nu a fost găsit, dar Veronica a decis să se ocupe de anchetă singură. Gordei a susținut-o. Și eu te voi ajuta. Poate nu imediat, dar vom găsi acea mașină. Răul trebuie să fie pedepsit. Nu i-a spus nimic tatălui, el era în continuare în doliu, făcea totul pe pilot automat și părea că viața trece pe lângă el. A trecut un an. La mormântul soției, Nicolae a pus o piatră frumoasă și mergea la cimitir de 2 ori pe an, în ziua nașterii ei și în ziua morții. Viața Veronica nu semăna deloc cu acea viață lipsită de griji pe care o duceau studenții. Deși părea că era răsfățată de soartă. Oricine o cunoștea credea că se bucură de lux și nu își refuză nimic. Iar Veronica ducea o viață modestă, avea grijă de curățenia din casă, iar mama nu recunoștea nicio ajutoare în gospodărie.
În primul rând, tatăl nu suporta străinii în casă. Iar în al doilea rând, dacă vrei să fie bine, fă-o singur. Așa că Veronica se străduia să nu lase lucrurile să se acumuleze și să facă ordine la timp. Apoi, părinții tatălui aveau nevoie de ajutor, iar o dată pe săptămână își făcea timp să-i viziteze și pe ei. Tatăl îi ajuta financiar, nu aveau nevoie de nimic, dar ei au trecut de 80 de ani, așa că nu se refuzau de la ajutor. Ancheta pe care au început-o băieții mergea încet, dar au aflat totuși câteva lucruri. Întrebându-i pe cei care locuiau în apropiere, au aflat de la o femeie, care a văzut totul din fereastră, că era o mașină mică de culoare albă. Din ea nu a ieșit nimeni, iar după ce a ocolit femeia, a dispărut imediat. Acum știau că trebuie să caute o mașină mică albă. Numărul, desigur, bătrânica nu l-a văzut, altfel ar fi fost prea bine. Au străbătut acest cartier în lung și în lat, căutând camere de supraveghere. Dar nu erau. După câteva luni de căutări fără succes, Gordei a propus să angajeze un detectiv cinstit. Ce? De unde să am eu atâția bani? A refuzat imediat Veronica. Te voi ajuta. Hai să aflăm mai întâi prețul, apoi decidem. Dar sesiunea care se apropia le-a amânat vizita la agenție. Apoi au apărut alte probleme mai importante. Așa că, dând doar sesiunea de vară, s-au eliberat de principalul, studii. Până a venit vara, băieții au încercat să afle totul singuri. Aceeași bătrânică a spus că la etajul 2 al clădirii lor locuiește un bărbat destul de înstărit, iar pe fereastra lui este montată o cameră video. Dar acum el era plecat. El pleacă întotdeauna vara și apare doar în septembrie. Gordei a notat toate datele lui și sperau foarte mult că camera lui a surprins ceva. Și că nu a șters acea informație. Iar relațiile dintre Veronica și Gordei s-au încălzit, iar ei au început să comunice, folosind fiecare minut liber. Bărbatul, Agatov Fedor Stepanovici, s-a întors din vacanță pe 5 septembrie, iar, ajungând acasă după cursuri, băieții au văzut camera video îndreptată direct spre ei. Oaspeții neinvitați au fost întâmpinați de o femeie drăguță, în uniformă Starkhed, iar aproape de ea stătea, se vede, chiar stăpânul apartamentului. Judecând după aspectul femeii, ea lucra pentru acest bărbat. Cel mai probabil, era bucătăreasă, pentru că mirosea a vanilie și scorțișoară. Veronica s-a orientat repede și a înțeles că trebuie să salute. Bună ziua! Bună, draga mea! Cu ce te pot ajuta? Aici inițiativa a fost preluată de Gordei. Am dorit să vorbim cu stăpânul apartamentului. A întins femeia. Fedor Stepanovici, este pentru tine. Stăpânul stătea cu un aer mândru de învingător și se uita de sus în jos, de la înălțimea celor 2 metri ai săi. Cu ce vă pot fi de folos? Numai repede, am prânzul și sunt obișnuit să mănânc la aceeași oră. Explicându-le totul, băieții au primit un răspuns neașteptat. Asta e exclus. Nu dau nimănui să se uite. Dar nu sunteți pentru justiție. O femeie a murit, criminalul este liber. Așa nu trebuie să fie. Sunteți de acord? Ești prea tânăr ca să-mi dai lecții. Du-te, am spus tot ce aveam de spus. Și a închis ușa. Băieți buni, a spus femeia. Am auzit că o femeie a fost lovită de o mașină și a plecat. Se grăbesc ca nebunii, iar oamenii mor. Dar bărbatul nu a dat atenție acestor cuvinte. Ce contează cine vrea să vadă înregistrările lui? Este proprietatea lui și atât. Veronica a ieșit complet confuză. Nu putea să se gândească că există astfel de oameni. Casa mea este la margine. Nu te îngrijora. A venit vremea să se adreseze unei agenții de detectivi privați. Să mergem. Gordei, dacă va fi scump, nu ne vom adresa. Ne vom adresa. Ce? Părinții noștri mănâncă ultima bucată de pâine. Nu, desigur. Exact, nu este așa. Așează-te. Și el a ajutat-o să se așeze pe scaunul din față. Asistentul serviabil de la agenția de detectivi i-a întâmpinat pe băieți. Permiteți-mi să vă conduc la biroul șefului. Și cum îl cheamă? Matvei Vasilievici Larski. Sunteți norocoși că l-ați ales, pentru că este cel mai bun. Vă rog, intrați. Și a deschis larg ușa pentru cei 2 tineri, puțin speriați. Bună ziua! Cu amabilitate, ridicându-se de la birou, a spus detectivul. Nu am avut niciodată clienți atât de tineri. Și noi vedem pentru prima dată un detectiv atât de frumos. Mulțumesc! Mama mea a murit acum 2 ani. O colegă frumoasă, tânără, avocat cunoscut. Cine, dacă nu este un secret? Sofia Mihailovna Darovskaya. Da, o știam. A fost avocat de excepție.
Era avocat în a 5-a generație. Pe ea s-a terminat totul. Îmi pare rău. Ei bine, vă ascult. Băieții au povestit totul în detaliu despre ceea ce au reușit să afle singuri în acest timp. Dar acum a început din nou școala, așa că ancheta se va întinde din nou pe un an. Dar știți cât costă serviciile mele? Nu, dar am vrea să știm. A scris pe o foaie, iar băieții s-au privit. Gordei s-a mirat chiar. Veronica s-a ridicat imediat. Mulțumesc că mi-ați ascultat. Hai, Gordei. Acum detectivul s-a simțit confuz. Prea scump. Nu e de ajuns. La revedere. Așadar, ați renunțat să căutați ucigașul mamei? Vă vom întreba într-o altă agenție sau vom continua să căutăm singuri? Bine, în memoria celui mai bun avocat, vă voi face o reducere de 15%. Nu pot mai mult. Trebuie să-mi plătesc asistenții. De mine nu mai vorbesc de data aceasta. Suntem de acord, a declarat Gordei. Numai să împărțiți suma în 3 părți și vom plăti treptat. S-au înțeles. Și s-au așezat din nou mai aproape de masă pentru a discuta totul mai concret. Matvei s-a uitat cu atenție la Veronica, iar lui Gordei i s-a părut că voia să-i spună ceva, dar s-a răzgândit. Momentul de tensiune a trecut. Matvei a zâmbit și le-a explicat băieților cum va fi organizată munca lui. Timpul, desigur, a fost pierdut. 20 de luni este o perioadă lungă. Dar voi încerca să vă ajut. Deasupra biroului șefului s-au aplecat 3 capete, unite de un singur scop, găsirea ucigașului. Veronica a zâmbit. Judecând după entuziasmul cu care vorbea Matvei Vasilievici, nu se putea îndoi de abilitățile lui. Nu era începător, iar ucigașul va fi găsit. La revedere, le-a spus băieților. Învățați bine, pentru că fiecare trebuie să se ocupe de treaba lui. Ne vom suna o dată pe săptămână. Mâine voi merge la poliție și voi cere să ridice dosarul mamei tale. Așa s-au despărțit. Nicolae Alexivici, după 2 ani, a început să se dezghețe puțin, dar lucra în continuare cu o dublă încărcătură și nu a fost în concediu. Tot așa, în dulapul din dormitor, hainele soției lui erau atârnate, iar el nu se gândea să le dea cuiva. Dimpotrivă, uneori scotea o rochie și-și amintea cât de frumoasă era Sonia în ea și unde mergeau în acel moment. Tată, nu este bine, trebuie să dăruiești cuiva hainele mamei. Nu pot, nu mă lasă inima, căci Sonia le-a purtat. Înțeleg, dar mama nu mai este, iar tu trebuie să continui să trăiești. Așa este natura și nu putem schimba nimic. Tatăl a dat din cap. Bine, mă voi gândi cui să dau hainele mamei. Dar totul a rămas la fel, iar Veronica credea că nu a venit încă vremea. Când îi va întâlni pe acea femeie care îl va putea distrage măcar puțin de la gândurile triste, se va elibera singur de trecut. Viața domnului Darovski a devenit plictisitoare. Muncă până târziu și acasă. Dimineața se trezea și iarăși muncă până târziu. Dar afacerea prospera. Măcar aici am totul în ordine, se gândea el, amintindu-și de vremurile frumoase când Sonia îl suna la muncă și fugeau la părinți la țară, dedicând 2-3 ore doar lor. În astfel de momente, ei erau mai degrabă îndrăgostiți decât soț și soție și se duceau unul pe altul la nebunie. Totul îi plăcea lui Nicolae la Sonia, începând de la parfumurile pe care îi le dăruise odată și pe care ea nu le schimbase de atunci, și care deveniseră cartea ei de vizită, și terminând cu modul în care îl iubea. În astfel de momente, el se simțea ca un om prins într-o poveste de basm și credea că aceasta nu se va sfârși niciodată. O poveste în care domnea frumoasa lui soție, care știa toate trucurile pentru a-l face pe soțul ei să se simtă uimit și aproape de ea. Cel mai interesant era că, totuși, așa era. Nicolae se simțea fericit, dar basmul avea un sfârșit trist. De data aceasta, cazul a fost dat lui Matvei cu multe rezerve. Tu înțelegi că nu ai niciun drept să te amesteci în anchetă, cu atât mai puțin să iei un dosar închis. Îți dau o ultimă șansă, și doar pentru că ai lucrat aici cândva. Dar asta e tot. Ce ai, Vitalie, te-am trădat vreodată? Asta nu are legătură, a răspuns fostul coleg cu severitate. E greșit, și atât. Află despre asta de la superiorii tăi. Și a arătat cu degetul spre tavan. O să-mi dea o palmă. Bine, nu mai vin, a spus Matvei, supărat. Mă bucur că ai înțeles. Dar, deschizând dosarul Sofiei Mihailovna Darovskaya, el nu a văzut nimic. Ancheta a durat 7 luni și nu s-a descoperit nimic. Pe acest segment complicat de drum nu erau camere de supraveghere, iar niciun martor nu a fost găsit. Au fost înregistrate conversații cu locuitorii din casele din apropiere, dar acestea nu au adus nimic. Păcat. A tras concluzia Matvei.
Va trebui să înceapă totul de la capăt. A predat dosarul NR 2966 la arhivă și a plecat la muncă. Singurul lucru pe care a reușit să-l afle a fost că în acel loc nu era prima tragedie de acest fel. În ultimii 5 ani au fost 7 și doar o singură dată vinovatul a fost tras la răspundere, și asta pentru că nu a plecat nicăieri, ci a chemat ambulanța, iar în celelalte cazuri nu s-a găsit pe nimeni. Da, băieți, mie ați dat o problemă. A băgat ambele mâini în păr și și-a răvășit cu a fura, a spus Matvei. A chemat 2 dintre asistenții săi și le-a explicat esența cazului. După ce au împărțit sarcinile pe care trebuiau să le îndeplinească în primul rând, au părăsit biroul. Matvei s-a dus la acea femeie în vârstă, care avea pe Veronica și Gordei. Prevenitor, cumpărând ceai bun și prăjituri, a sunat la apartament. Ce vrei, băiete? Să vorbim, să bem ceai. Ceai, a întins femeia. Ceaiul e bun. Intră. Bunica știa mai multe decât cei care investigau cazul. Ea și-a amintit câteva detalii suplimentare. Dar la voi nu au venit polițiști, nu v-au interogat? Am fost la sora mea timp de 6 luni. Apoi, când m-am întors, nimeni nu a venit la mine. I-a mulțumit femeii vorbărețe și s-a dus la ușa celui care avea camera de supraveghere la fereastră. De data aceasta, ușa a deschis-o chiar proprietarul. Agatov Fiodor Stepanovici? Eu sunt. Și Matvei i-a arătat documentul. Ce vrei? A întrebat bărbatul, încercând să scape de el cât mai repede. Permite-mi să văd camera ta de supraveghere? Nu poți ascunde nicio informație. Asta e deja 1 an de când plângem. Ancheta durează de 3 ani și nu s-a făcut niciun progres. Și eu ce am de-a face cu asta? Poate ai ceva care ne-ar ajuta să găsim criminalul. Da, înțelegi, au trecut 2 ani. Eu șterg constant tot ce nu este de interes. Și apoi, aceasta este deja a doua bandă. Prima a fost complet uzată. Am înlocuit-o. Fiodor Stepanovici, cât vrei pentru a vedea materialul de la camerele tale de supraveghere? Vreau mult. E proprietatea mea. Nu pot plăti mult. Fiica studentei acelei femei care a murit a venit la mine pentru ajutor și nu am putut refuza. Dar tu nu lucrezi nici tu gratuit. Nu, pentru că sunt nevoit să plătesc unor oameni ca tine. În accidentul în care a fost implicată femeia, nu sunt vinovat, nici ea nu este. Nimeni nu te acuză, dar poți ajuta ancheta. Cât poți plăti? A întrebat Agatov. 10.000. 10.000. Banii aceștia nu mă ajung nici măcar pentru o vizită la cafenea. Totul măsori în bani. Iar fetița și-a pierdut mama, soțul, soția iubită. Ea era prietena lui, consiliera, bucuria lui, fericirea lui. Dar cel mai important, ea era singura lui dragoste și el o prețuia mai mult decât orice pe lume. Înțelegi? Bine, acum aduc o bandă veche și voi filma una nouă. Era foarte nemulțumit, dar dintr-un motiv oarecare se temea să conteste acest detectiv. Prima bandă nu a adus nimic. După ce a vizionat-o de 2 ori, Matvei i-a returnat-o proprietarului. A doua bandă a surprins o parte dintr-o mașină albă. Asta e! A strigat Matvei. Uitându-se la dată, a realizat că avea dreptate. Prima literă a numărului era K și apoi începea cu o cifră. Gândindu-se, a realizat că ar fi putut fi doar 7. Tot restul Fiodor Stepanovici a reușit să șteargă. Dar asta era măcar ceva. Îți mulțumesc. Și i-a întins mâna. M-ai ajutat foarte mult. Bine, transmite-i salutări fetiței de la mine. Neapărat. După ce a revizuit toate rapoartele, Larski nu a văzut nimic care să semene cu implicarea acestei mașini în alte accidente. A mers din nou să se închine la cei cu care a lucrat mult timp. Existau mii de astfel de mașini mici albe, dar trebuiau toate verificate pentru a găsi litera K și prima cifră 7. Sarcina nu era ușoară, dar Larski nu era obișnuit să se dea bătut. A trecut o săptămână, dar nu putea spune nimic concret băieților. Lucrez. Gordei, spune-i Veronica că vom găsi cu siguranță vinovatul. Mulțumesc. Matvei Vasilievici. Munca de rutină ocupa mult timp, dar tocmai aceasta aducea, chiar dacă mici, rezultate. Cu cât se apropia luna decembrie, cu atât mai multă muncă aveau băieții la universitate. Sesiunea se apropia, erau multe examene, iar creditele nu le numărau. Tată, unde vei petrece anul nou? De ce să-l petrec? Vine singur, iar eu mă voi odihni. Ea se uita la tatăl ei, iar aspectul lui nu o bucura deloc. În fața ei nu era bărbatul de acum 2 ani. Lumina fericită și veselă din ochii lui s-a stins, vechea lui bucurie de viață l-a părăsit.
Arăta slab și obosit. Tatăl refuza să iasă din casă, dacă munca nu o cerea, iar noaptea putea fi găsit la computer. Vorbea din ce în ce mai puțin cu fiica lui, iar Veronica înnebunea de disperare. Nicolae se încrunta. Nu ai înțeles nimic. Că nu mai pot și nu vreau. Da, probabil, nici nu trebuie să continui. Stilul de viață anterior, pentru că acolo nu este Sonia. Nu mai vreau, nu vreau nimic. A răspuns el intenționat dur. Veronica a dat din cap și a ieșit din camera lui, închizând ușa în urma ei. A refuzat să petreacă anul nou cu Gordei, spunând că nu poate să-și lase tatăl singur. Și s-au certat pentru prima dată în tot acest timp. Amândoi s-au căit imediat pentru cuvintele neplăcute pe care și le-au spus, dar cuvintele au fost deja rostite și nu se putea face nimic. Dar tatăl chiar nu intenționa să petreacă anul nou, ci, ca de obicei, s-a culcat la 11. Veronica a băut un pahar de șampanie la miezul nopții și tocmai voia să plângă când cineva a bătut la ușă. Cine? A întrebat ea. Gordei. A deschis ușa și l-a văzut pe Moș Crăciun, care a felicitat-o cu anul nou. Iartă-mă, te iubesc atât de mult. Și tu iartă-mă, căci și eu te iubesc. Nicolae s-a trezit de la zgomotul râsului în apartament. Văzându-le pe Moș Crăciun, s-a mirat. Tată, acesta este Gordei, învățăm împreună. Nicolae Alexivici. Și și-au strâns mâinile. Tată, ia loc, să bem pentru anul nou, am pregătit ce am putut, dar Olivier a ieșit aproape ca al mamei. A văzut cum fața tatălui s-a strâmbat de durere. Stând puțin cu tinerii, s-a dus să doarmă. La mulți ani, a spus el și a închis ușa dormitorului. El nu poate accepta situația cu mama? A întrebat Gordei. Da, a trecut atât de mult timp, iar el încă poartă doliu după ea. Ar fi bine să cunoască o femeie, poate s-ar mai dezgheța. După ce s-au distrat până la 7 dimineața, Veronica l-a condus pe Gordei și s-a dus să doarmă. Prima zi a lunii ianuarie era considerată zi de odihnă, iar pe a doua toți au început din nou să iasă pe stradă. Toți, dar nu Nicolae Alexivici. El lucra, iar fiica lui, oricât a încercat să-l scoată la plimbare, nu a reușit. Băieții nu mai aveau răbdare să-l sune pe Matvei, dar le era incomod să-l deranjeze în vacanța de anul nou, apoi a fost o sesiune dificilă, iar apoi vacanțele mult așteptate, în timpul cărora au observat cum decurge ancheta. Matvei se ocupa de o lună cu mașinile albe pe care prima cifră era 7. Verifica totul cu meticulozitate, în căutarea prezenței lor în acel loc unde a avut loc tragedia. Se întâlnea cu proprietarii, inspecta mașinile, dar totul era greșit. Mașinile erau imense, nu semănau cu cea pe care o văzuse femeia de la fereastră. Văzând cum lucrează Matvei și asistenții săi, băieții au decis să plătească și acele 15% la care el le-a făcut reducere. Voi lua banii din cei lăsați de bunica și bunicul. Cred că nu s-ar fi supărat pentru a găsi vinovatul morții fiicei lor. Și eu am bani. Părinții îmi dau. Și dacă cer, nu mi se refuză niciodată. Nu te îngrijora, ne descurcăm. Au trecut 7 luni de când Matvei s-a apucat de acest caz. Cred că deznodământul este aproape. A spus el băieților. Nu-mi vine să cred. Au răspuns ei aproape într-un glas. Detectivului i-au fost deja date 2 părți din onorariul pe care l-au convenit anterior. Asistenții nu au mai avut niciodată atât de mult de lucru. Ei erau la dispoziția lui Matvei Vasilievici, iar acum li s-a încredințat o muncă serioasă, pe care Larski o verifica la sfârșitul fiecărei zile. Dimineața pentru Natalia Borisovna Sergiva a fost complet nefavorabilă. Pe ea, economistă, șefa unui mare departament, o trimiteau la o întâlnire anuală, unde se adunau oameni dintr-un profil complet diferit. Ei bine, înțelege, nu am pe cine să trimit, iar acolo este o adunare reprezentativă. Victor este în deplasare, Boris Borisovici este bolnav de 2 săptămâni. Numai tu ai rămas, a declarat șeful. Nu putea suporta să fie acolo unde nu înțelegea nimic și nu știa să facă o față inteligentă. Pentru această întâlnire a fost închiriat un amfiteatru dintr-un sanatoriu de la marginea orașului. Totul era pompos și chiar cânta muzică live. Quartetul simfonic s-a integrat foarte bine în tot acest decor. Se putea vorbi liniștit, iar muzica era pe fundal, dar voia să o asculte. Natalia Borisovna a ocupat un loc chiar în fața intrării, visând să dispară repede din această companie. Iar oamenii continuau să vină și să vină. Oamenii se întâlneau, se îmbrățișau, împărtășeau știri. Numai ea era străină la această întâlnire înaltă. Natalia Borisovna se pregătea să fugă, când primul vorbitor a terminat. A intrat un bărbat frumos și, privind sala, a văzut un loc liber lângă ea. Pot?
A întrebat el încet. Ea a dat din cap. Am stat în trafic, deși am ieșit de vreme. Ca și cum, justificându-se în fața ei, povestea Nicolae Alexivici. Natalia Borisovna a dat din cap din nou, iar inima ei a bătut trădător. Ea deja credea că în această viață niciun bărbat nu o va face să se simtă emoționată. Dar nu, acesta a reușit și, adunându-se cu curaj sau poate cu îndrăzneală, s-a uitat la el. Ceva nu este în regulă? A întrebat el. Nu, totul este în regulă. O femeie frumoasă. A observat Nicolae în gând și s-a prins că pentru prima dată în 3 ani și-a ținut privirea asupra unei femei și s-a simțit imediat vinovat față de cea pe care o iubea încă. Întâlnirea s-a terminat abia la 6 seara, dar nimeni nu era obosit. Dimpotrivă, toți au început să se adune în grupuri și să împărtășească știri. Nicolae Alexivici a găsit pe cineva cu care să vorbească, fără a-și pierde din vedere Natalia Borisovna. El știa deja că are legătură cu construcția doar pentru că lucra ca economist într-o companie de construcții. Apropo, îl cunoștea foarte bine pe șeful ei și chiar s-au apropiat cândva. Natalia Borisovna era o femeie de aproximativ 33-4 ani. O blondă cu ochi verzi, destul de înaltă și slabă. O plimbare de regină. Așa a definit Nicolae mișcarea ei prin sală. Astăzi nu era mulțumit de sine. A acordat prea multă atenție acestei femei necunoscute. Ea se deosebea de celelalte. Celelalte femei erau îmbrăcate în mod de afaceri, chiar plictisitor. Aceasta purta un costum cu pantaloni, dar eșarfa strălucitoare de la gât îi atrăgea atenția și îi revigora pielea ei frumoasă și uniformă. Buzele erau ușor acoperite cu luciu, genele cu rimel. Asta era toată, probabil, machiajul. Vorbind cu această femeie, Nicolae parcă a intrat într-o țară magică, din care nu voia să plece, pentru că nu știa dacă o va mai vedea vreodată pe această femeie, iar lui îi plăcea să o vadă. Trebuia să întrebe ceva sau să o invite. A uitat cum se face asta, iar bărbatului se părea că acum porțile acestui mic rai se vor închide și nu o va mai vedea niciodată pe această frumoasă zână, iar lui îi plăcea foarte mult să fie în lumea ei. Te pot duce? În sfârșit, s-a îndrăznit. Dacă nu te deranjează, eu iarna rareori merg cu mașina mea. Deloc nu mă deranjează, a răspuns Nicolae cu ușurare. Bine că a reușit să-și spele prietenul, iar acesta strălucea, invitând-o pe frumoasa necunoscută în interior. Nicolae a ajutat-o pe Natalia să se așeze pe scaunul din față, amintindu-i să se pună centura de siguranță, și au pornit fără zgomot. Introducând adresa noii sale cunoscuțe în navigator, au ajuns la casa ei abia după o oră. Îți mulțumesc că m-ai adus, a spus Natalia. Nu te invit la cafea, sunt foarte obosită. Dar mâine? A întrebat Nicolae, tot mai îndrăznind. Dar mâine? A întins femeia. Probabil, se poate. Atunci te invit la cel mai bun restaurant. Acceptă. Bine, accept. Voi veni să te iau exact la 8. S-au înțeles. Și, făcându-i cu mâna, a dispărut în bloc. Nicolae nu a putut pleca imediat. Fac bine. Nu cumva îi trădez memoria Soniei. Se frământa Nicolae. Cred că ea nu ar fi vrut să închei viața în singurătate. S-a liniștit bărbatul și, pornind motorul, s-a dus acasă. Exact la ora 8 seara, mașina lui Nicolae stătea lângă blocul Nataliei. A trebuit să aștepte 10 minute, ca o adevărată femeie, care întotdeauna întârzie puțin. Dar a meritat așteptarea. Natalia Borisovna era splendidă. Machiajul era puțin mai strident decât cel de zi, dar totul era în măsură. O rochie lungă și pantofi negri. O blană pe care doar o aruncase pe umeri. Nicolae Alexivici a ieșit din mașină. Bună seara! Arăți minunat! Ești un bărbat foarte frumos. El nu a răspuns nimic, ci doar a deschis ușa mașinii pentru a o ajuta pe Natalia să se așeze în scaunul moale. Restaurantul i-a întâmpinat cu o reclamă stridentă și iluminate. La intrare se înghesuiau doritorii de a intra, dar doar cei care au avut grijă de rezervarea mesei au fost lăsați să treacă. Printre ei se număra și Nicolae Alexivici. Administratorul i-a condus la masă și a întrebat. Să pun acum florile? Da, și comanda se poate aduce. Bine. După un timp, pe masă a fost pusă o vază cu flori. Mulțumesc, a spus femeia. Cineva deja dansa, iar Natalia s-a lăsat cu plăcere purtată de atmosfera bemă. Vrei să dansezi? Nu aș fi împotrivă. Te invit. Și i-a întins mâna. Natalia s-a pregătit pentru a-i fi călcate picioarele, dar, spre surprinderea ei, acest lucru nu s-a întâmplat. Nicolae conducea cu încredere, ținând o delicat de talie, și nu ieșea din ritm,
și niciodată nu i-a călcat pe picior. Ea a simțit o îmbrățișare puțin mai strânsă și a înțeles că îi place atingerea lui. Să danseze cu el era o plăcere. Ea râdea și s-a apropiat de el atât cât permitea dansul. Când muzica s-a oprit, Nicolae a sărutat mâna femeii și i-a mulțumit pentru dans. Îți mulțumesc! Te miști minunat! Nu a mai dansat de mult, dar de îndată ce muzica a început, picioarele și-au amintit toate pașii. Seara a trecut minunat, iar Natalia a simțit că acest bărbat îi place. Doar că nu trebuie să se grăbească. Așa își spunea ea însăși. Nu trebuie să-l sperie cu sentimentele ei în devenire. Să lase mai întâi el să-și piardă capul. Așa a decis această femeie. Când mașina s-a oprit din nou în fața casei Nataliei, era deja miezul nopții. Îți mulțumesc pentru seara minunată. A mulțumit Anna Nicolaevna, strângând buchetul la piept. Nu m-am distrat și nu am dansat de mult timp. Și mie mi-a plăcut totul. Nu știu unde te voi invita data viitoare, dar am nevoie de numărul tău de telefon. Ea a dat din cap și a dictat numărul ei de telefon. Bărbatul a intrat acasă într-o stare excelentă, a făcut un duș și a adormit imediat într-un somn profund. Iar dimineața, cântând o melodie simplă, a surprins-o astfel pe fiica sa. Tată, ce aud? Cânți? Da, îți place? Foarte mult. Tatăl meu favorit se dezgheață și revine la viață. Deocamdată nu știu, dar cel mai probabil așa va fi. Cine este și cum o cheamă? Este economistă într-o firmă de construcții și o cheamă Natalia. Așadar, o chema Natalia. Un nume frumos. Îmi place și mie, mai ales că este rar. Și pentru prima dată în 3 ani au luat micul dejun și, în sfârșit, au râs. Viața intra în casă, iar Veronica spera foarte mult că această femeie îl va face pe tatăl ei fericit. La sfârșitul lunii aprilie, Matvei Vasilievici i-a invitat pe băieți la el. Bună, intrați! I-a invitat el. Ce spuneți? Voi spune că ancheta s-a încheiat. Și a pus în fața lor o foaie de hârtie pe care era numărul mașinii. Aceasta este mașina care a lovit-o pe mama voastră, doamna Darovskaya. A trebuit să mă chinui, să verific numai puțin de 50 de mașini, dar am reușit să scot exact pe cea care este vinovată de tragedie. Nu este totul clar cu ea, nu a mai fost văzută nicăieri altundeva, dar cred că, dacă se reia cazul, poliția nu va avea dificultăți în a găsi proprietarul și mașina. Îți mulțumim, Matvei Vasilievici. Și băieții au pus în fața lui un pachet de bani. Numărând, el și-a ridicat privirea spre ei. Am decis să-ți returnăm cei 15% pentru o muncă atât de minuțioasă. Cu greu un alt detectiv ar fi putut face ceva similar. Suntem impresionați de munca ta. Mă bucur că ați apreciat atât de mult munca mea. Chiar m-am străduit. Iar romanul dintre Nicolae și Natalia se dezvolta, poate nu atât de repede pe cât și-ar fi dorit, dar câștiga avânt. Ei își imaginau deja cât de minunat ar fi să petreacă vacanța împreună. Natalia era acea femeie care a intrat accidental în viața lui dintr-o viață în care nu se întristează, ci se distrează. În ea se simțea caracterul, nu era vorba de bâlândețe. Exact așa îi plăcea lui Nicolae, și cu atât mai mult. La început, au încercat să petreacă un weekend într-un loc de odihnă. Nu s-au plictisit unul de altul, dimpotrivă, s-au cunoscut mai bine și găseau foarte ușor teme de conversație. Așa că pentru vară au decis să plece puțin mai departe, în locuri mai exotice și să fie doar ei doi. Acest lucru i-a apropiat foarte mult, iar Nicolae a început să se gândească să locuiască împreună. Mă bucur pentru tine, tată. Dar nu te grăbi. Dacă te iubește, nu pentru posibilitățile tale materiale, va fi mereu alături de tine, și tu vei simți asta. Nu te grăbi. Ca să nu fie dureros mai târziu. Ai trecut deja prin multe. Bine, mulțumesc, fiică. Așa voi face. Chiar, unde să mă grăbesc? Ne cunoaștem de puțin timp. Trebuie să fiu totuși prudent. Iar Natalia aștepta în fiecare zi, în fiecare oră, ca Nicolae să-i facă în sfârșit o propunere. Dar el făcea totul, în afară de asta. Distracții, cadouri, tandrețe și dragoste. Toate acestea le avea. Dar ea împlinise deja 36 de ani și ar fi dorit o claritate. Toate gândurile ei erau ocupate de Nicolae. Nu mai încerca să-și interzică să se gândească la acest om. Nicolae era atât de frumos, atât de încredere, atât de extraordinar și uimitor de bărbat. Observa că femeile nu-l lăsau fără atenție. El arăta într-adevăr impecabil în orice moment al zilei. În orice situație, Nicolae se descurca excelent. Era frumos cu acea frumusețe care nu putea lăsa indiferentă pe Natalia. Dar ea a decis să nu-și arate emoțiile,
cel puțin până la o vreme. Poate rămâi? L-a invitat ea. Credeam că nu voi mai auzi asta niciodată. Nu totul deodată. Liniște, a spus ea. Veronica, eu nu voi veni acasă să dorm în seara asta, așa că închide ușile și nu mă aștepta. Te felicit, tăticule, dar totuși nu te grăbi. Îmi amintesc, a spus el, zâmbind. Când Natalia s-a trezit, Nicolae nu era lângă ea. S-a ascultat și a realizat că el era în bucătărie. Rapid, îmbrăcându-se cu un halat, s-a apropiat încet de ușă și a văzut că Nicolae repară râșnița de cafea. Se vedea că reparația se apropia de final, a pornit-o în priză și aceasta a început să zumzăie. Punând-o la loc, s-a dus la robinet, care picura. Întorcând rapid robinetul, a văzut că garnitura era complet uzată. A căutat ceva în jur și, neavând nimic, a închis din nou. Asta picură de mult. În cele din urmă, s-a făcut cunoscută Natalia. Am nevoie de o garnitură mică. M-a lăsat instalatorul data trecută. O voi căuta. Și a adus un pachet în care era ceea ce căuta el. Oh, asta îmi trebuie. 2 minute și cranul a fost vindecat. Ce bine este când în casă este un bărbat. Da, este profitabil. Adevărat, trebuie să hrănești bărbatul, ca să-l poți exploata mai târziu. Aluzia am înțeles-o, a spus Natalia, și, apucând șorțul, s-a ridicat la aragaz. Ești într-o stare bună, cum văd? A întrebat-o Nicolae. Dar nu-mi spui de ce. Amândoi erau într-o stare bună și aveau motive pentru asta. Noaptea petrecută împreună a fost o adevărată minune. Și tu ai o stare minunată, văd. Ai ghicit. Cât de puțin îi plăcea să meargă la muncă a doua zi. Această senzație era necunoscută pentru ea. Munca însemna mult pentru ea, dar nu acum. Compania lui Nicolae era mai importantă pentru ea în acel moment. Au stat la micul dejun, care a trecut ușor în prânz. Ce vom face mâine? A întrebat Nicolae. Mâine am un eveniment la muncă. Ziua de naștere a departamentului. Așa este tradiția. Înțeleg. Și îți este mai comod să mergi acolo fără însoțitor. Am înțeles corect? A zâmbit și, acoperindu-și fața cu palmele, a spus. Îmi este mai bine să merg cu tine și este mai plăcut când ești aproape. Mă simt protejată. El a fost mișcat de această recunoaștere și, apropiindu-se de Natalia, a sărutat-o. Și mie mi este bine cu tine. Deci, s-a decis. Mergem împreună. Da, a spus ea ferm. Va fi imediat după muncă, așa că vino la birou la 6. El a plecat de la ea în jurul orei 10 seara și imediat în apartament a devenit gol, iar i-a părea mare și rece. Iar Nicolae, stând la volan, se gândea că nu mai spera să fie fericit. Nu putea să-și imagineze că cineva, în afară de Sonia, ar putea să-l readucă la viață. De data aceasta, toată lumea a uitat de ziua de naștere a departamentului. Toată atenția s-a concentrat asupra noului oaspete al lui Nicolae Alexeievic. Natalia a văzut că a făcut senzație, invitând acest bărbat la sărbătoare. Ziua de naștere a fost veselă, caldă, de familie. Au dansat mult și au cântat cântece bardice la chitară. Lipsea doar un foc în mijlocul camerei. În mașină, Nicolae i-a mulțumit Nataliei. Îți mulțumesc pentru această seară. Nu am cuvinte să descriu ce am simțit. Mi-a plăcut în compania ta. Și a atins-o ușor pe obraz. Dar tu ești cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat în ultima vreme. El nu se mai simțise atât de fericit de mulți ani. După Sonia, nu a mai avut o femeie ca Natalia. Frumoasă, splendidă în orice moment al zilei, în general, unică. S-a îndrăgostit. Nicolae simțea că și Natalia este îndrăgostită de el, și acest lucru îl flata. Iar Natalia simțea că Nicolae se maturizează și că în curând statutul ei s-ar putea schimba. Niciodată în viața ei relațiile cu un bărbat nu i s-au părut atât de serioase. Da, în viața ei nu au fost bărbați ca Nicolae Darovski. I se părea că el știe și poate totul. Exact așa trebuie să fie un bărbat. Viitorul îi se părea magic, deși încă nu credea că totul este adevărat. Nicolae visa să o prezinte pe Natalia cu Veronica. Era sigur că fiica se va împrieteni cu această femeie și vor deveni prietene. Trebuie doar să gândească totul, să o avertizeze pe fiică, ca Veronica să nu se grăbească. Iar băieții se gândeau cum să continue cu ancheta. Gordei a propus să se ocupe de asta în vacanță, iar până atunci trebuia să finalizeze sesiunea pentru anul 3. Veronica era liniștită în legătură cu tatăl ei. Era într-o stare excelentă și tot mai des lipsea de acasă. A văzut pe telefonul lui poza femeii pe care o iubea și a observat că Natalia este frumoasă,
dar nu seamănă deloc cu mama ei. O altă căldură. Poate că este bine că tatăl nu va fi amintit de Sonia. În fiecare seară se întâlneau, mergeau undeva sau petreceau seara acasă. Dar cel mai important, erau împreună. Nicolae, plec pentru o săptămână în delegație. Unde? În orașul Ne. Am fost acolo odată. Nu-mi vine să plec de la tine. Poate că ceea ce voi spune acum va suna nebunește, dar dacă vrei, aș putea să amân ședința și să las compania lui Nazam pentru o săptămână, ca să merg cu tine. Natalia s-a ridicat brusc de pe canapea și l-a privit pe Nicolae cu ochi îndrăgostiți. Chiar o vei face? Numai pentru mine? Da, o voi face, pentru că și eu vreau. Te mulțumește acest răspuns? Da, foarte mult. Ești un bărbat uimitor, domnul Darovski. În timp ce Natalia se spăla, el a sunat secretara și a cerut să amâne ședința cu o săptămână. Bine, Nicolae Alexeievic, voi face totul. Apoi a sunat adjunctul. Andrei, voi lipsi o săptămână, te las pe tine responsabil. Am înțeles. Nu-ți face griji, totul va fi bine. Așa că, când Natalia a ieșit din duș, proaspătă și rumenă, el a bucurat-o. Am rezolvat totul. Mâine mergem împreună. Dar dacă vrei să mă faci cu adevărat fericit, rămâi astăzi. Voi rămâne. Atunci trebuie să comandăm biletele acum. Când a ajuns acasă dimineața, fiica era deja trează. Veronica, plec în delegație pentru o săptămână. Te descurci? Desigur. Când mă întorc, vom organiza o seară de cunoștințe. Va veni Natalia, e timpul să vă cunoașteți. Bine, dacă e timpul, atunci ne vom cunoaște. Toți cei care o cunoșteau pe Natalia nu au mai văzut-o atât de fericită. A devenit chiar și mai frumoasă. Iar lui Nicolae îi plăcea tot ce se întâmpla cu Natalia. Voia să fie fericită și făcea totul pentru asta. Așa că acești doi erau fericiți că din nou vor fi împreună și nu se vor despărți o săptămână întreagă. În orice caz, toți cei care l-au văzut cu Natalia spuneau că el este un bărbat foarte demn. De data aceasta, Natalia i-a fost cu adevărat noroc și nu avea de gând să piardă această șansă. Niciodată delegația nu a fost atât de plăcută și dorită. Natalia s-a străduit să facă totul mai devreme, iar în ultima zi a umblat prin oraș, s-au sărutat ca adolescenții și au fost în al 9-lea cer. Natalia, când ne întoarcem, vreau să te prezint fiicei mele, iar apoi și părinților. Ce părere ai despre asta? Pozitivă, dar îmi este foarte frică. Nu-ți fie frică, voi fi mereu aproape. Avionul a aterizat la timp, iar mașina lăsată în parcarea aeroportului îl aștepta pe stăpânul ei. Bine că nu am mers cu mașina mea. Mă vei duce mai repede acasă. S-au despărțit în mașină, iar Nicolae s-a îndreptat spre casă. Abia acum a realizat că era totuși obosit. La o săptămână după susținerea examenelor, a fost programată o întâlnire acasă la Nicolae. Au decis să organizeze doar ceai, să cumpere tort, bomboane. Veronica a propus înghețată. Au aprobat meniul și au început să se pregătească pentru ziua decisivă. Tată, pot să-l invit pe Gordei? E aproape rudă. Fiică, crezi că prezența lui este potrivită? Ce este atât de special? Tu ești cu Natalia, iar eu cu Gordei. Bine, dacă așa vrei, să fie așa. Seara de cunoștințe a fost programată pentru miercuri. Băieții întârziau puțin, alegând un buchet pentru noul membru al familiei. Întârziem mult? A întrebat Gordei. Cu 15 minute. Ei bine, cu încă 15 ne vom întârzia cu siguranță. Când au ajuns acasă și Veronica s-a uitat la ceas, era ora 7:30. A stat și a așteptat ca Gordei să parcheze mașina și să o închidă. Privirea i-a căzut pe mașina din apropiere, de unde un băiat își parca propria. Albă, cu numărul pe care l-au dat detectivii. Veronica a scuturat din cap și a mai privit odată numărul. Cine a venit cu mașina asta? Se gândea fata. Gordei stătea de mult timp lângă ea și spunea ceva, dar au trecut câteva secunde până când i-a dat seama că nu-l ascultă, ci se uita. Nu, pur și simplu se uita la mașina albă cu numărul cunoscut, ca și cum ar fi fost ceva misterios sau chiar hipnotizant. Veronica, ce ai pățit? Nu a putut răspunde și a arătat cu degetul. Gordei s-a întors în acea direcție. Și ce? Ea, apucându-le de mână, l-a tras spre mașina albă și a arătat spre număr. Ce-i asta? A putut spune doar băiatul. Cui a venit să vină cu o mașină pe care nu au putut-o găsi timp de 3 ani? S-a așezat pe o bancă lângă intrare, picioarele îi tremurau, iar în acel moment a sunat tatăl ei. Fiică, unde ești? Te așteptăm.
Nu este bine să întârzi. Ne îndreptăm deja spre tine. Când Veronica a deschis ușa cu cheia ei, tatăl fericit, îmbrățișând-o pe Natalia, i-a întâmpinat în hol. Bună, a spus Veronica. Bună, eu sunt Natalia. Foarte plăcut. Fiică, ți s-a întâmplat ceva? Gordei, ce are? S-a supărat puțin. Veronica s-a uitat la el, apoi la tatăl ei și a întrebat direct. Natalia, cu ce ai venit? Am venit cu mașina mea. Albă? Da. Veronica a spus numărul. Exact. Și Veronica a fost pe punctul de a cădea pe podea. Bine că Gordei a reușit să o prindă. Nicolae a ridicat fiica în brațe și a dus-o în camera ei. Veronica a deschis ochii, iar pe ea o priveau 3 perechi de ochi. Fiică, m-ai speriat. Poate ești însărcinată? Și s-a uitat la Gordei, dar acesta a dat din cap. Problema era alta. S-a uitat la Veronica, iar ea, abia mișcând buzele, a spune. Probabil că nu va fi plăcut să auziți asta și, cel mai probabil, nu ne veți crede, dar trebuie să vă spun că noua dumneavoastră cunoscută Natalia a lovit-o pe soția dumneavoastră acum 3 ani cu mașina ei și a plecat fără să ofere ajutor. Nicolae a căzut pe scaun, iar Natalia stătea ca o pânză albă. Ce spui? A strigat ea la Gordei. Te voi da în judecată pentru calomnie, puști. Și s-a pregătit să-l lovească. Gordei, prindându-i mâna, a răspuns calm. Nu eu spun asta. Asta e de la detectiv. Aproape un an s-a ocupat de acest mister și te-a găsit. Ați fost surprinși de camerele de filmat. Nu erau camere acolo. Așa este, a spus Gordei zâmbind. Ați fost surprinși de camera care era montată la fereastra din casa de vis-a-vis. Asta a găsit detectivul la cererea noastră. Abia acum Nicolae și-a revenit. Ieși de aici. Ce? Ce ai spus? Ieși de aici, am spus. Nicolae, nu este adevărat. Îți voi spune totul. Am salvat atunci logodnicul meu. Avea răni de cuțit. Pe al tău l-ai salvat. Dar pe Sonia mea ai omorât-o. Ieși de aici. Natalia a ieșit din apartament atât de repede cât i-au permis tocurile înalte. Iar Nicolae Alexeievic s-a ridicat, dar capul i s-a învârtit. A întins mâinile în toate direcțiile și a căzut din nou pe scaun. Gordei, ambulanța, repede! L-au dus imediat la terapie intensivă. Infarct, au spus medicii după examinare. Veronica se învinovățește pentru lipsa de autocontrol. Gordei, poate că nu trebuia să-i spui toate astea tatălui? Să lăsăm totul să meargă așa cum voia el. Dar ai putea să te uiți la asta? Ai putea să știi că tatăl tău doarme cu ucigașa mamei tale? Nu, desigur. Asta înseamnă că am făcut totul corect. Îmi pare rău pentru Nicolae Alexeievic. Dar el se va recupera, știu sigur. Nu-și va părăsi fiica. Gordei a îmbrățișat-o pe Veronica, iar ea s-a simțit mai liniștită. Ce bine că ai fost aproape. Iar Natalia, coborând la mașina ei, stătea și nu putea să-și oprească tremurul în genunchi. Acestea săreau la ea. Îi era frig, tremura și a fost nevoită să pornească încălzirea. A văzut cum a venit ambulanța și cum l-au scos pe Nicolae pe targă. A aruncat peste ea o pătură, care era încă în mașină de când alergase la spital, salvându-le pe Artem. Așa a stat aproape o oră, iar când s-a încălzit, a reușit să plece încet de la casa de unde venise astăzi cu atât de multă speranță pentru viitor. Nu-i venea să creadă că Nicolae a dat-o afară ca pe un câine nu doar din apartamentul său, ci și din viața sa. Plângea pentru tinerețea irosită și nu vedea nicio perspectivă de a schimba ceva în bine. Nu a reușit să adoarmă toată noaptea. Amintirile din urmă cu 3 ani îi reveneau în minte și o făceau să tremure din nou. A măsurat temperatura. 38,5. A băut lapte cald cu miere, nu atât pentru febră, cât pentru a se încălzi. A pus o pernă la picioare și abia după aceea a reușit să adoarmă. Veronica și Gordei mergeau și ei în ambulanță, iar fiica își ținea tatăl de mână. Ce se va întâmpla cu tata? Striga ea când îl duceau. Cred că se va recupera, a răspuns medicul care l-a preluat pe tată, deși în realitate avea toate motivele să-și pună la îndoială cuvintele. Principalul obstacol în calea recuperării era totuși vârsta. Nicolae Alexeievic avea deja aproape 50 de ani. Ar fi putut rămâne toată viața neputincios. În acest caz, pentru un astfel de bărbat ar fi fost mai bine să moară. Seara a intrat de câteva ori în secția de terapie intensivă, unde, în afară de Darovski, nu mai era nimeni. Cât despre starea lui, aceasta rămânea gravă, dar stabilă. Încă nu își revenise, iar Nicolae putea supraviețui doar dacă ar fi vrut cu adevărat și ar fi început să lupte.
După 3 zile, și-a revenit. De el avea grijă o asistentă, neîndepărtându-se de el zi și noapte. În fiecare zi, fiica lui venea să-l viziteze, având un permis pentru vizite libere. Darovski stătea într-o cameră separată. Veronica a plătit totul. Toate medicamentele necesare pentru recuperare, fiica le-a cumpărat și le-a adus pentru tată. În perioada în care a stat în clinică, Nicolae a slăbit mult. A crescut părul, pe care fiica lui nu-l mai văzuse niciodată. Asta nu este cel mai important, a liniștit-o medicul. Tatăl tău este în viață. Mâinile, picioarele funcționează, iar capul de asemenea. Consideră că cineva se roagă pentru el acolo, a spus el. Probabil mama, a spus Veronica. Va trăi și i-a mângâiat umărul, pe Veronica plângând de bucurie. Toată săptămâna Natalia nu a putut merge la muncă. Febra nu scădea, iar medicul de familie nu putea înțelege ce se întâmplă. Poate ai trecut printr-un stres puternic? Da, este adevărat. Încă tremur. Acum este clar. Trebuie să-ți tratezi nervii. Trebuie. A fost de acord Natalia. Toată săptămâna a fost o săptămână de amintiri. Artem Dmitriev provenea dintr-o familie foarte bogată. Tatăl său, Gennadi Anatolievici Dmitriev, era un bancher cunoscut pe toată strada. Soția lui, Angela Stepanovna, lucra la el în bancă și conducea departamentul financiar. Artem, terminând școala cu medalie de argint, s-a înscris la universitate la facultatea de economie, deoarece tatăl său îi pregătise de mult un loc în băncile sale. Până în anul 3, băiatul a învățat cu sârguință și chiar a lucrat puțin într-una dintre băncile tatălui său. În acel moment, s-au întâlnit cu Natalia, care deja termina institutul. Romanul a fost atât de tumultuos încât amândoi au început să lipsească de la cursuri, iar Natalia a fost pe punctul de a fi exmatriculată din cauza absențelor, dar s-a trezit la timp și a recuperat rapid. Dar Artem a început să se întâlnească cu niște persoane dubioase și a început să dispară în cazinou. Cine nu-l știa pe Artem Dmitriev? Toată lumea îl cunoștea. Frumos, bogat, nepăsător, generos cu fetele, așa că juca pe datorie. Dar apoi se achita. I se oferea încredere. Natalia l-a sfătuit să renunțe la acea companie, dar era ușor să intri, iar ieșirea nu reușește să fie pentru toată lumea. Și când Artem a vrut să pună capăt acestui lucru, i s-a prezentat o datorie mare. Tatăl a refuzat să plătească dorințele fiului, iar el s-a așezat la masă să recupereze. A avut noroc cu succes variabil, dar a reușit să plătească ceva. În bancă a realizat o anumită manevră. Când angajații au realizat că banii au dispărut, aceasta a ajuns la tată, care l-a dat afară pe Artem din bancă. În principal, a plătit datoria, mai rămânea doar o mică parte. Nu s-a mai așezat la joc, iar banii nu mai erau de unde lua. L-au pus pe listă, deși a cerut să nu o facă. Dar cine îl va asculta, când toată capitala știa că tatăl l-a dat afară din bancă și nu mai devreme decât mai târziu îl va da afară din casă? L-au dus în colț, iar el a explodat. L-a bătut pe fratele proprietarului cazinoului până la jumătate de moarte și a fost pedepsit pentru asta. A fost exmatriculat din institut, iar Natalia, între timp, terminase institutul și găsise un loc de muncă. Artem stătea toată ziua în apartamentul ei și nu știa ce să facă. Romanul lor practic s-a stins. Natalia a fost împiedicată să rupă relația din milă. 6 ani, cumva, l-a ajutat pe Artem, chiar l-a angajat la firma ei. Dar nu a rezistat mult. De îndată ce ea începea relații cu alți bărbați, Artem promitea că se va angaja și că se vor căsători. Dar mult timp nu s-a schimbat nimic. Datoria a crescut din nou la dimensiuni uriașe. Nu voia să meargă la tată, dar știa că acesta era un om dur și că niciodată nu i-ar ierta trădarea. În acea zi nefastă, când a decis să câștige puțin cu mașina lui, l-a întâlnit pe Amir. Când îți dai banii, șobolan, te ascunzi, nu vii să vorbești. Cuvântul pentru cuvânt, Amir deja zăcea pe pământ. Oprirea lui Artem era practic imposibilă. După o lună, l-au urmărit, l-au bătut. A sunat la locul de muncă al Nataliei. Sunt în parc, aproape de biroul tău. Acum o să mor, ajută-mă. A coborât, l-a târât cu greu până la mașina ei și a alergat la clinică. Femeia care traversa strada nu a văzut-o, pentru că se uita mereu înapoi la bancheta din spate. Artem era palid ca moartea, iar mâinile îi tremurau. Când a auzit o lovitură surdă, a înțeles că a lovit pe cineva. Dar nu avea gânduri să ajute, pe bancheta din spate zăcea practic un mort. La clinică l-a dus, iar ea, pe căi ocolitoare, își conducea mașina în satul îndepărtat la mătușa ei. Nu a ieșit pe șosea, temându-se de camerele de filmat.
A condus toată noaptea pe străduțe și abia dimineața a ajuns în sat. A băgat mașina ei într-un garaj imens, a acoperit-o cu o prelată și a plecat în oraș. Mașina a stat 2 ani în garajul mătușii. Pe la ureche a auzit că femeia a murit. Artem a trăit după operație foarte puțin și a murit și el. Așa a devenit criminală. După 2 ani și jumătate, când totul s-a liniștit, a adus mașina în oraș și a început mai întâi să iasă rar, iar apoi, îndrăznind, a început să iasă mai des. Cu mașina era mult mai confortabil. Acum îi amenință închisoarea și pedeapsa pe viață. Nu se aștepta de la Nicolae să o jignească atât de tare. Ea avea o astfel de putere asupra lui. De atâtea ori a verificat asta. Practic, el era deja la picioarele ei. Și acum s-a stricat. După moartea lui Artem, Natalia nu s-a gândit la noi romane, cu atât mai puțin cu un bărbat ca Darovski. În ultimii ani nu i s-a întâmplat nimic bun, iar doar Nicolae a reușit să indulcească zilele gri. Dacă acum ar fi avut o baghetă magică, fără intare l-ar fi adus înapoi pe Nicolae. Și nu trebuie să întreb de ce. Viața fără el va merge inevitabil într-o direcție mai proastă, dar de ea depinde deja foarte puțin. Influența asupra lui Nicolae s-a încheiat într-un moment, iar ea a rămas doar să aștepte dacă va da curs acestei probleme sau nu. După o săptămână, a revenit la muncă. Nu a ieșit nicăieri, s-a închis în casă și a stat ca un șoarece. Sărea la fiecare zgomot și suna la ușă. I se părea că cineva a venit după ea și că era timpul să meargă la închisoare. Dar timpul trecea, nimic nu se întâmpla și încet a început să-și revină. Natalia a aflat că Nicolae s-a întors acasă, că infarctul a supraviețuit fără consecințe și a fost foarte fericită pentru asta. Iar acasă, după externare, în familie a avut loc o discuție despre ce să facă cu Natalia. Nicolae nu voia să lase asta nepedepsit. Te înțeleg, tată. Dar de îndată ce vom da curs acestei probleme, te vor trage prin interogatorii, apoi la tribunal, vei merge ca martor. Poți suporta asta? Inima ta este suficient de sănătoasă pentru a supraviețui din nou acestei tragedii? Ești sigur? Eu, de exemplu, nu. Cui va fi mai bine dacă nu vei fi? Nu voi supraviețui. Pe cine vrei să mă lași? Pe bunica și bunicul de 80 de ani. Așa-i. Ce să facem? Să iertăm această criminală. Cum am putut să mă implic așa? Unde a dispărut intuiția mea? Ai fost prea mult timp singur, iar Natalia este cu adevărat o femeie frumoasă, atrăgătoare, și nu este nimic special că te-ai îndrăgostit. Am trădat-o pe Sonia de 2 ori. Prima dată îndrăgostindu-mă de o femeie străină, iar a doua oară de ucigașa ei. Tată, nu te învinovăți. Aici nu este dat să prezici. Hai să te întărești mai întâi, iar apoi vedem. Acționăm prost față de mama. Foarte prost. Este temporar. Dă-ți un termen să te întărești. Te iubesc atât de mult. Nu mă speria. El a sărutat-o pe frunte. Nu o voi face. Încă o lună, Nicolae a stat în sanatoriu și abia după aceea a revenit la muncă. Iar după o lună a depus o plângere la poliție împotriva vinovatei accidentului rutier și a morții soției sale. Natalia a fost chemată prin citație la poliție, dar nu a venit. Sunând la apartamentul Nataliei Sergivna, investigatorul a fost nevoit să aștepte. Ușile au fost deschise de 2 bărbați care semănau cu zugrahi. Am nevoie de Natalia Sergivna. Vorbeau prost în limba lui, dar a înțeles că nu există așa ceva. Din apartamentul vecin a ieșit o tânără femeie cu un copil care țipa. Văzând un unchi în uniformă, acesta a tăcut imediat și s-a agățat de gâtul mamei. Ești pentru Natalia? Da. Așa că ea a vândut apartamentul acum o lună sau mai mult. Și, cred că, chiar s-a dat afară de la muncă. Chiar așa? Dar unde a plecat? Nu-mi poți spune. Natalia nu vorbea cu cei ca mine, dar am auzit pe la colțuri că s-a întâlnit cu un străin și a plecat cu el în străinătate. Mulțumesc pentru informația atât de valoroasă. Dar la locul de muncă al doamnei Sergivna a mers totuși. Ea se dăduse de mult afară. Se spune că a plecat în străinătate, dar prea repede, ca și cum ar fi fugit de cineva. Nu-mi place asta, a simțit investigatorul, ca și cum i-ar fi simțit ceva și, se pare, a fugit. Dar acum o lună, niciunul dintre cei 2 Sergeev nu a zburat în străinătate. Asta înseamnă că ea este în țară, dar se ascunde undeva. Aflând că are o rudă îndepărtată într-un sat uitat de lume, Darov a plecat în acea întunecime. A blestemat totul în timp ce își distrugea mașina pe acele drumuri pline de grochi. Dar a călătorit degeaba. Natalia nu era acolo. O văzuseră cu mult timp în urmă. Cu aproximativ 2 luni în urmă. A spus ceva? Tot felul de enigme, gen nu te supăra,
Nu păstra ranchiună, ne vom revedea curând. Asta a fost tot. A venit la voi cu mașina? Da, uite, stă în hambar. De aici a ajuns pe cont propriu. Pot să mă uit. De ce să nu te uiți? Iată, te rog. A deschis hambarul și investigatorul a văzut o mașină mică, albă, acoperită cu o prelata, dar nu a găsit nimic interesant înăuntru. A făcut ceva. A omorât un om. A reușit doar să spună femeia. Și ce? Acum o vor închide. Trebuie mai întâi să o găsim. Se pare că a fugit. S-a dat afară de la muncă, a vândut apartamentul, a lăsat mașina la voi, iar ea a dispărut fără urmă. Și s-a dus spre mașina lui. Tovarășe polițist, s-a adresat femeia investigatorului. Petreceți noaptea la mine. Uite, deja seara, drumurile sunt proaste, îți voi oferi o cameră separată. Mulțumesc pentru ospitalitate, dar voi pleca. Ce să fac mai departe? Andrei Petrovici încă nu știa. Dar situația nu era plăcută. Nu a zburat în străinătate, dar nici bilete de tren nu a cumpărat. Pur și simplu o fantomă. Dacă nu a cumpărat bilete de tren, dar totuși a plecat, înseamnă că cineva i-a cumpărat bilete și astfel a reușit să plece neobservată. Această veste l-a întristat pe Nicolae Alexeevici. Nu voia să se gândească la falsificarea documentelor. Nu era un kamikaze. Această veste l-a întristat pe Nicolae Alexeevici. Am întârziat prea mult. Este o persoană inteligentă și vicleană. Nu a vrut să aștepte să vină după ea. Da, probabil așa a fost. Natalia Borisovna Sergeeva a fost dată în urmărire. Vom aștepta, a spus investigatorul. Undeva se va face de cap. Nu te îngrijora. A vândut apartamentul, unde a pus banii. Va închiria, imediat se va face de cap. Nu a dus cu ea aci bani, îl liniștea investigatorul Pedarov. Acum lui Nicolae nu-i rămânea decât să se bucure că a rămas în viață după infarct, s-a recuperat și poate lucra. Iar Natalia se va găsi, nu avea nicio îndoială. Și-a îndreptat privirea spre fiica sa, iar ea i-a răspuns cu un zâmbet fericit. Iar Natalia, într-adevăr, nu a așteptat venirea polițiștilor. Înțelegea perfect că cazul nu avansează doar pentru că Nicolae se simte rău. De îndată ce va fi în sat, lucrurile se vor mișca. Tot ce a plănuit era ilegal, dar era mai bine decât să stea în închisoare. Plătind o sumă exorbitantă și obținând un pașaport pe numele Iuliei Anatolievna Reșetova, a pus apartamentul la vânzare, iar când tranzacția s-a încheiat, s-a dat afară de la muncă, a cumpărat un bilet pe numele Reșetova și a plecat în alt oraș. I-a fost frică să pună banii pe card, așa că a legat întreaga sumă de ea, dorind să deschidă un cont pe loc și să devină pentru totdeauna Iulia Reșetova. A cumpărat un apartament ieftin, dar bun și a fost mulțumită. Apartamentul era mobilat, a cumpărat doar un pat nou și lenjerie. A reușit să-și găsească foarte repede un loc de muncă, dar s-a obișnuit cu numele Iulia nu imediat și nu răspundea. Nu auzi, sau ce? Te chem. Se plângea tânăra șefă a departamentului economic. Îmi pare rău, a spus ea, gândindu-se. Dar timpul a trecut. Numele Natalia Borisovna a fost uitat treptat, iar când a început să cunoască bărbați, se prezenta liber ca Iulia. După 6 luni a fost promovată. În locul tinerei șefe care a intrat în concediu de maternitate, a devenit șefa departamentului. Știa bine munca și era o specialistă excelentă. Odată, fiind în oraș, a văzut fotografia ei. Se caută criminala Natalia Borisovna Sergeeva. Picioarele i s-au îndoit, capul i s-a învârtit și a intrat imediat într-un salon de coafură. După 2 ore a ieșit de acolo ca o brunetă, tunsă scurt. Nu mai avea nimic în comun cu fotografia. Seara, stând cu un pahar de vin roșu, se gândea. Am făcut totul corect. Asta înseamnă că Nicolae a depus o plângere și m-au dat în urmărire. Totul la timpul lui. S-a lăudat singură. De fapt, îi era frică. Fără zâmbet, cu paharul în mână, a umblat prin apartament, care încă nu devenise pentru ea cămin și cald. De la pereți venea un fior rece și s-a strâns. Privind fotografiile din telefon, zâmbea. Tot ce vedea acolo îi aducea aminte de viața anterioară. Una a lăsat cu Nicolae. Cât de fericită sunt aici! S-a gândit femeia. A răsfoit fotografiile de la ziua de naștere a departamentului. Trebuie să începem o astfel de tradiție și aici. E plăcut când oamenii trăiesc ca o familie. I-a fost foarte dor de Nicolae, de munca ei și de acel apartament în care a fost atât de fericită. Iar la acest album nu s-a mai uitat de mult. Pur și simplu și-a interzis, pentru că nu putea să vadă.
Fotografiile aminteau de o pierdere amară, de pierderea lui Artem, de această prostie. Nu putea găsi alte cuvinte. A murit la începutul tinereții, dar ar fi putut fi un specialist excelent și continuator al afacerii tatălui. A închis repede acest album, pentru a nu se mai întoarce la amintirile triste. A trecut un an de când Natalia Sergeeva a devenit Iulia Reșetova. A început să se miște mai liber prin oraș, să participe mai activ la întâlniri și petreceri, iar la una dintre acestea l-a cunoscut pe un bărbat interesant, văduv de 50 de ani. A simțit că el s-a îndrăgostit, iar ea avea nevoie de protecție, pentru că mergea pe un fir de cuțit, iar Makar Evgenievici i-a oferit această protecție. După o lună, i-a făcut o propunere și a mutat-o la el în Conac. Iulia Anatolievna a schimbat pentru a treia oară numele de familie și a devenit Metelskaya. Acum va fi mult mai greu să mă găsească, se gândea Iulia, relaxându-se în grădină. Nu voia să renunțe la muncă, nu știa cum se va desfășura viața ei de familie, deși Makar se comporta foarte bine cu ea. Singurul lucru care nu-i plăcea era fotografiile fostei sale soții, agățate prin toată casa. Era, desigur, o femeie frumoasă, îngrijită, cu o privire mândră, o mane de păr roșu și ochi albaștri. Dar oare trebuie să o lase să o supravegheze din fiecare colț? Asta o irita. Dar deocamdată era nevoită să tacă și să nu-și expună dorințele. Se străduia să arate întotdeauna perfect la venirea lui. Iar el, și fără asta, știa că este minunată și nu conta ce roche purta. Rareori își îndrepta atenția asupra lor. Se uita în ochii soției sale și vedea că o astfel de frumusețe nu are nevoie de fuste pentru a fi evidențiată. A înțeles asta încă de prima dată când ea stătea singură și se uita gânditoare pe fereastră. Atunci a înțeles în sfârșit ce simte o persoană care se îndrăgostește din prima privire. O senzație foarte apropiată de coliziunea frontală a două mașini uriașe. Asta era senzația pe care ea o provoca în el. În curând, Iulia a simțit că este însărcinată. Doamne, cât de mult nu voia să se lege de aceste scutece, saliva și nasuri curgătoare, să alăpteze, ceea ce apoi nu mai poți recupera. Totul o speria până la tremur. Dar îi era frică să-l înșele pe Metelski. Avea deja o experiență amară cu Darov. I se părea că poate să-l manipuleze, dar el a luat-o și a dat-o afară. Cu Metelski ar putea fi la fel. Și nu putea să piardă protecția lui. Și-a decis să aranjeze totul astfel, încât el să înțeleagă că totul se face doar pentru el. Copiii lui Metelski trăiau în străinătate. Nu se gândeau să se întoarcă aici, dar mențineau relații calde cu tatăl lor. Așadar, apariția unui moștenitor sau a unei moștenitoare i-ar ridica statutul, arată că este capabil de multe. Te simți rău? A întrebat el la cină. Da, mă simt puțin, dar pentru a te bucura, sunt gata să fac multe. Sprâncenele lui Makar s-au ridicat. Și ce ar însemna asta? Vei deveni din nou tată. A lăsat furculița din mână. Ești serioasă? Pe fața lui nu se putea înțelege dacă este fericit sau dimpotrivă. Dacă nu vrei acest copil, știu ce să fac. Ce? Desigur că vreau, și îți mulțumesc foarte mult. Doar că mă tem să-ți afectez munca. Femeile însărcinate sunt foarte capricioase. În organism are loc o astfel de restructurare, încât, mamă, nu te supăra. Știu, draga mea. Am fost de 2 ori tată și totul s-a întâmplat sub ochii mei. Da, soția a făcut crize, dar eu am înțeles totul și am îndeplinit toate cererile ei. Și pe ale mele le vei îndeplini? Desigur, dacă va fi în puterea mea. Ea își stabilise deja prioritățile în minte. Să scoată fotografiile soției din biroul lui Metelski, să doarmă în cameră separată. Era puțin obosită de el. Să cumpere o mașină. Deocamdată atât. Dar a decis să se gândească mai mult la această listă. De atunci, nu a fost zi în care Makar să nu vină de la muncă cu flori sau cu un cadou. Fotografii au fost în curând toate scoase și mutate în biroul lui Metelski. Pentru ea a fost amenajată cea mai bună cameră. La cererea ei, s-a schimbat culoarea tapetului și a mobilei. Venea în camera soțului la cererea lui cu o față astrală, iar el se simțea groaznic de vinovat. Iul, ce să fac? Să-mi găsesc o amantă? Ce? Nu, desigur. Și după asta venea la el în dormitor încă o săptămână întreagă. Sarcina decurgea liniștit, iar ea a lucrat până în ultima zi înainte de concediu fără eforturi speciale. Singurul lucru pe care soțul nu l-a îndeplinit a fost să nu cumpere mașina. Iulia, nu-mi pasă de bani, dar tu nu te vei așeza la volan. În ceea ce te privește, ai șofer. Unde spui, acolo te va duce. Și nu mai vorbi despre asta.
A spus-o ca și cum ar fi tăiat. Iulia simțea asta și știa unde poate să se certe și unde trebuie să tacă. În problema achiziției mașinii, merita să tacă. Și așa a făcut. A pierdut bătălia, dar nu războiul. Această achiziție tot o va face. Doar puțin mai târziu. Va obține asta. Metelski avea 2 fiice, așa că își dorea foarte mult un fiu, dar soția nu a mai putut naște. Așa că, atunci când la ecografie i-au spus că va fi băiat, Makar aproape că a înnebunit de bucurie. Nu știa unde să-și așeze soția și ce să-i ofere. Atât de fericit era. La întoarcerea ei din spital, conacul a fost decorat de cei mai buni meșteșugari din oraș, iar camera pentru fiu a fost realizată în cele mai bune tradiții ale poveștilor pentru copii. Când a trecut o săptămână de la întoarcerea Iuliei, Makar a angajat o bonă, pentru ca soția să se odihnească noaptea. Mutate în dormitorul nostru, i-a spus el, fără a-i cere dorința. Și eu așa am vrut, a mințit ea. Și totuși, Iulia era fericită cu acest bărbat. Avea tot ce dorea de la viață. Un soț iubit și iubitor, o viață asigurată și un copil minunat. Avea o casă superbă, confortabilă și drăguță într-un loc bun, iar cu abilitățile ei de a crea confort, Iulia a făcut totul așa cum dorea. Makar era un adevărat om, foarte asemănător cu Nicolae, doar că acesta era puțin mai tânăr și mai frumos. Dar Makar era un om deștept și muncitor. Creând o afacere de la zero, era un adevărat stăpân, iar Iulia prețuia foarte mult încrederea lui. Denis Makaronovici creștea ca toți copiii, plângea și se îmbolnăvea, dar Iulia nu obosea. Ziua avea o bonă, noaptea alta, așa că se punea în ordine după naștere, mergea la saloane de frumusețe, iar un maseur venea să-i facă masaj acasă. Veronica și tatăl ei s-au disperat să o găsească pe Natalia. Undeva trăiește și, probabil, nu rău, spunea Veronica cu regret. Îmi pare și mie rău, fiică, că așa au stat lucrurile. Nu-mi asum responsabilitatea. Ai făcut tot ce ai putut, nu te certa. Nicolae era încă singur. Speriat de cum s-a terminat întâlnirea lui cu Natalia, în fiecare femeie simțea un fel de capcană, deși doritorii de a fi lângă el erau cu duiumul. Tati, de ce te temi? Nu mai sunt vinovați pentru moartea mamei, iar tu respingi toate femeile. Nu, fiică, pur și simplu inima tace. Da, frumoasă, da, o persoană interesantă, dar a plecat și a uitat imediat. Nu cumva te-a fermecat Natalia atât de repede, încât ți s-a părut și frumoasă, și interesantă, și nu ai putut să o uiți? Acum nu mai știu. Vinovăția față de Sonia mă apasă ca o piatră funerară. Totul, ajunge, de ce am început această discuție? Veronica a schimbat imediat subiectul. Tati, Gorodei mi-a făcut o propunere. Gorodei este un băiat bun. Îmi place, dar e prea devreme. Abia a terminat anul 4, mai sunt 5 și 6. Cum vă veți descurca când amândoi nu lucrați? Dacă ar fi studiat la o facultate tehnică, ar fi putut trece la cursuri la distanță și să lucreze. Iar medicina? Ce fel de doctor este acela care a studiat la distanță? Gândiți-vă, fiică. Ai dreptate, i-am spus și eu asta, și a promis că va găsi o soluție. Tatăl a zâmbit. Ah, tinerețe! Au trecut 3 ani. Iulia trăia în continuare în conacul luxos. Era rar cu fiul și se grăbea să se întoarcă la muncă. Makar i-a cumpărat mașina, exact aceea pe care ea a arătat-o cu degetul. Acum se plimba prin oraș cu o mașină decapotabilă, la care toată lumea se uita, inclusiv bărbații. Îi plăcea această atenție crescută. Simțea că se plictisește. O zi era asemănătoare cu alta, iar sufletul îi cerea o sărbătoare. A intrat într-un magazin de vinuri de elită pentru a alege o sticlă de vin pentru cină. Era pe cale să meargă să plătească, când a auzit din spate o voce de bărbat. Nu-ți recomand să iei acest vin. Ia-le pe cel de lângă. La preț sunt identice, dar la gust sunt cer și pământ. Fără să se întoarcă, a spus. Mulțumesc, și a cerut să vadă acea sticlă pe care i-au recomandat-o. Ai un gust bun, a spus vânzătorul și a pus sticla pe teșghea. Plătind, s-a întors să iasă și s-a izbit direct de pieptul unui bărbat înalt. Ridicându-și ochii, a văzut un bărbat de aproximativ 25 de ani. Se pare că ți-am spus mulțumesc. Vrei ceva? Să ne cunoaștem. De ce? Sunt căsătorită. Nu mă îndoiesc. Dar am piedicat asta vreodată să te cunoști cu bărbații? Herman. Na. A început să spună, dar, amintindu-și că de mult poartă un nume complet diferit, s-a prezentat ca Iulia. Mă poți duce. E aproape. Mi-am lăsat mașina la 2 străzi distanță.
Bine, dacă e la 2, te voi duce, a spus Iulia, luându-și rămas bun de la vânzătorul amabil. Au mers 2 străzi timp de 20 de minute. Poate schimbăm numerele de telefon? S-a uitat la noul său cunoscut. Tânărul, plin de sănătate, îi plăcea. Noteză. Mulțumesc, te voi suna acum, ca să am și eu numărul tău. Când îți este mai bine să te sun, ca să nu deranjezi idila familială. Mai bine dimineața, după ora 10. Un timp bun, a spus Herman și a arătat unde să se oprească. Iar Iulia deja zbura spre conac. În curând, acasă trebuia să fie Makar. Îți iubești soțul? A întrebat-o vocea din interior. Iubea să vorbească cu o persoană inteligentă. Da, a răspuns Iulia fără intare. Pur și simplu nu sunt foarte sigură că îl iubesc suficient. Așa. Și ce ar însemna suficient? Asta înseamnă să trăiești mult și fericit și să mori în aceeași zi. Și mai concret? Mai concret, să împărtășești cu bătrâna toate neîmplinirile tale și ale fiului, dezamăgirile care vor apărea pe parcursul vieții. Viața, până la urmă, este variată. Asta da. De aceea este important cât de puternic iubești o altă persoană. Ei bine, nu mă gândesc să divorțez deocamdată. Și pentru asta îi mulțumesc. În ceea ce privește iubirea pentru Makar, nu avea nicio îndoială. Problema era alta. Cât de mult? Iulia considera că îi oferă soțului său anii ei tineri, trupul ei zvelt, care îi plăcea foarte mult. Să fie recunoscător pentru asta. Când a ajuns acasă, Bona se juca cu Denis. Mama! A strigat copilul și a alergat spre ea. Salut, micuțule, ce mai faci? Colos. Luându-le de mână, a intrat în casă. Mamă, eu mai vreau să mă joc. Iulia a dat din cap și i-a eliberat mâna fiului. Era obosită și, uitându-se la ceas, și-a dat seama că mai are o oră până la venirea soțului. A făcut un duș și s-a întins. În fața ochilor îi apărea Herman, tânăr și obraznic. Îi plăceau astfel de băieți, care obțineau ceea ce voiau. S-a trezit de la faptul că cineva s-a așezat pe marginea patului. Makar, ai venit. Și, îmbrățișându-le pe soț, l-a sărutat. Mi-a fost dor. Mințea, știind că astfel de mărturisiri îi plac soțului. Și eu m-am grăbit spre tine. Putea să-i creadă. O iubea. Tânără, frumoasă, foarte atrăgătoare și știind ce înseamnă dragostea. La cină au coborât cu o oră mai târziu decât de obicei. Seara a trecut ca de obicei. Iulia știa totul dinainte. Era atât de monoton. Makar obosea la muncă, așa că nu-i mai rămânea timp pentru distracții. Iulia se obosea și ea, dar din alt motiv, din lipsă de activitate. Dar în timpul vieții lor de căsătorie a înțeles un lucru: trebuie să-și răsfețe soțul. Și știa cum să o facă. Weekendurile treceau încet, iar Iulia nu mai putea aștepta să vină luni, pentru a putea merge în oraș. După ce l-a condus pe soț la muncă, a jucat 5 minute cu fiul și, sărutându-le pe obrașul său pufos, a alergat sus să se îmbrace. Alo! A răspuns femeia, întinzând ultimul sunet vocal. Bună, Iulia! Eu sunt Herman. Pot să te văd astăzi. Am treabă în oraș, dar după ora 2 mă voi elibera. Te voi aștepta la acel magazin unde ne-am întâlnit prima dată. Bine, voi veni. Iulia a ajuns la începutul orei 3. Herman o aștepta deja. Nu a ieșit din mașină. Această femeie știa să arate indiferență și să aprindă interesul. Arăți minunat. Mulțumesc. Vrei să mă vezi? De ce? Pentru că mi-a fost dor. Hai să intrăm într-un restaurant, să mâncăm ceva. E ora prânzului. În ce restaurant mă vei duce? Poate ai un loc preferat? Nu, îmi place diversitatea. Dar am doar o oră, mă așteaptă fiul. Bine, mergi după mine. Au petrecut un timp minunat. Lui Herman chiar i s-a părut că o cunoaște pe Iulia de mult. Era atât de ușor și interesant cu ea. Aveau multe în comun, ceea ce era plăcut. Se simțea foarte liber, iar bărbatului îi se părea că, dacă ar propune acum să meargă la el, ea ar accepta. Dar nu a făcut încă asta. Trebuia să-și păstreze imaginea. E timpul să pleci? A întrebat Herman, deoarece Iulia s-a uitat la ceas. Da, mai am de parcurs. Soțul iubește să fie întâmpinat când vine de la muncă. În fiecare zi? Da. Doamne, ce plictiseală! Numai nu pentru mine, a spus Iulia brusc, ridicându-se. Nu cumva m-am înșelat în privința ei? S-a gândit Herman.
Ori îmbătrânesc, ori ea este o actriță bună. Iulia abia a reușit să se schimbe, când mașina lui Makar a intrat pe teritoriul conacului. A alergat pe scări cu un zâmbet fermecător, întâmpinându-și soțul. Duminica aceasta este ziua orașului, a spus soțul. Suntem invitați. Gândește-te la o ținută, să fie totul în limitele bunului simț. Mă voi strădui. Ținuta soției i-a plăcut lui Makar Evgenievici. Scurt și cu gust. Bravo! Arăți minunat! I-a făcut un compliment soției, sărutând-o pe obraz. Iar seara, la știri, Nicolae abia a recunoscut-o pe Natalia Sergeeva, care nu mai era Natalia și nu mai era Sergeeva, ci soția unui cunoscut om de afaceri din oraș, Makar Evgenievici Metelski. Vocea din off a jurnalistului povestea cât de bine a decurs ziua orașului. Omul de afaceri, domnul Metelski, împreună cu soția sa frumoasă, Iulia Anatolievna Metelskaya, au participat și ei la evenimentele acestui sărbători. Veronica! A strigat Nicolae la fiica sa. Vino repede să te uiți. Natalia! Aceasta este Iulia Anatolievna Metelskaya. Acum este clar de ce nu au putut să o găsească atât timp. Și a doua zi dimineața, Nicolae Darovski a sunat investigatorului. Da, și noi știm deja. Măsurile au fost luate. După o săptămână, la conacul domnului Metelski a sunat cineva. Am nevoie de Iulia Anatolievna. Nu este aici acum, a răspuns paznicul cu o ținută militară. Dar soțul, Metelski Makar Evgenievici, este acasă. Cum să-i spun despre tine? Darov Andrei Petrovici, din capitală. Makar Evgenievici, aici este un oaspete din capitală. Îl lași să intre sau ești tu? Lasă-l să intre, eu mă voi ocupa. Intră. Și investigatorul Darov a pătruns pe teritoriul unui castel aproape de poveste. A văzut multe case frumoase, dar aceasta era specială atât prin arhitectură, cât și prin execuție. L-a întâmpinat un bărbat, ale cărui păr negru era străbătut de fire de păr alb. Era bine făcut, înalt și prietenos. Intră, cu ce îți pot fi de folos? Atunci Darov și-a prezentat legitimația. Chiar așa, a spus Makar, ridicând o sprânceană. Unde putem discuta? Te rog în birou, acolo nu ne va deranja nimeni. Ceai, cafea? Nu, dacă se poate, apă. Metelski a dat din cap și a scos din frigider o sticlă cu apă. Te ascult. Andrei Petrovici a scos o fotografie și a pus-o în fața lui Makar Evgenievici. Îți este cunoscută această femeie? Luând fotografia în mâini, a studiat-o mult timp. Foarte asemănătoare cu soția mea. Aș putea presupune că este sora ei geamănă. Aceasta este o blondă, iar Iulia este o brunetă aprinsă. Nu, Makar Evgenievici, aceasta este Natalia Borisovna Sergeeva, soția ta. Falsificând documentele, a fugit din capitală și, schimbându-și numele, patronimul și numele de familie, a devenit Iulia Anatolievna Reșetova. Voi v-ați căsătorit cu Reșetova, nu-i așa? Da, exact așa. Iar ieșind cu voi la căsătorie, ea a schimbat numele de familie pentru a treia oară și a devenit Metetskaya. Și tot acest timp a fost căutată. Ce a făcut ea de a fost dată în urmărire de poliție? În primul rând, acum 8 ani, a lovit mortal o persoană și a plecat, fără a-i oferi ajutor. Iar în al doilea rând, falsificarea documentelor este, de asemenea, pedepsită de lege. Ascultați, acum 8 ani termenul de prescripție îi oferă posibilitatea de a fi liberă. Nu, aici nu sunt de acord cu voi. Unde este ea, de altfel? A plecat cu copilul la clinică. Și instanța va lua în considerare că are un copil mic? Copilul are un tată. Și copilul nu mai este în vârstă de sugari. Dar asta va decide instanța. Îmi pare rău, mă doare capul. Și s-a apucat de ceafă. După ce a luat o pastilă, s-a așezat din nou în fața investigatorului. O veți lua cu voi? Dacă nu vrea și mai multe complicații, va veni singură. Vom veni împreună. Voi găsi un avocat, cel mai bun. Nu mă îndoiesc. În acel moment, ușa biroului s-a deschis și a apărut așteptata Iulia cu copilul în brațe. Am venit. Totul este în regulă. Iulia, dă-i fiului tău bonei și întoarce-te în birou. Bine. Cu ușurință a ieșit, a răspuns soția. Fața lui Metetski era roșie, iar Darov a început să se îngrijoreze. Makar Evgenievici, poate ar trebui să chemăm o ambulanță? Mi se pare că tensiunea dumneavoastră nu scade, ci crește. Da, capul îmi explodează. Și investigatorul, fără a aștepta permisiunea lui,
A chemat ambulanța. Au ajuns destul de repede. Criză hipertensivă. Medicii au pus diagnosticul și l-au dus pe Metețchi la clinică. Iar investigatorul a continuat discuția cu Natalia. Dar discuția nu a avut loc. Restul serii a trecut în plâns. Natalia a înțeles că, dacă Makar nu este, ea fără el este zero fără băț. Vă sfătuiesc, Natalia Borisovna, să nu mai fugiți. Ați alergat deja 10 ani. Nu agravați situația dumneavoastră deja dificilă. Am înțeles și deja regret că am făcut asta. Iată că este bine. În sfârșit aud de la dumneavoastră vorbe raționale. La revedere, s-a uitat în ochii ei, iar femeia a simțit fiori pe spate. Natalia înțelegea perfect că trebuie să facă tot posibilul ca Makar să fie acasă. Mergea în fiecare zi la el la spital, dar deocamdată nu o lăsau să-l vadă. Criza nu trecuse încă, dar în a 5-a zi toată lumea a respirat ușurată, iar soția a fost lăsată să-l viziteze pe Makar. Dar, imediat ce l-a văzut, nu a putut să-și stăpânească emoțiile. Cum să te mai numesc acum? Natalia, Iulie, sau poate mai sunt și alte nume. Makar, iartă-mă, te iubesc atât de mult. Mă gândeam că nu voi auzi niciodată aceste cuvinte de la tine, iar acum am înțeles că trebuia să se întâmple ceva extraordinar pentru a afla despre sentimentele tale față de mine. A simțit cum capul îi devine greu ca plumbul și a apăsat butonul. Văzându-i fața roșie, asistenta l-a scos imediat pe soție și a chemat doctorul. Procedurile efectuate la timp au dat rezultate bune. Pacientul a adormit liniștit, iar tensiunea a început să revină la normal. Nu veniți la el, a spus doctorul cu severitate. Nu vă voi mai lăsa să veniți la el. Iar ea a înțeles deja asta și, dând din cap, s-a îndreptat spre ieșire. După 2 săptămâni, la cererea lui Metețchi, a fost externat. Makar Evgenievici, vă grăbiți. Ar fi trebuit să ne mai dați o săptămână să lucrăm cu dumneavoastră. Totul ar putea să se termine trist. Voi face tot ce mi-ați scris. Bine, la urma urmei, aceasta este viața dumneavoastră. Și s-au despărțit. A doua zi, soții au zburat spre capitală. Natalia nu a fost niciodată atât de tăcută. Makar se uita mereu la ea și se mira cum se poate schimba o persoană. În zilele următoare, Natalia a fost ocupată, iar Makar căuta cel mai bun avocat din capitală. Odată ce s-au decis asupra apărării, Makar s-a mai liniștit. La sfatul avocatului, Makar a decis să meargă la Nicolae Darovski. Vorbiți cu el, este o persoană adecvată, foarte onestă. Bine, voi încerca. Și într-o seară, au sunat la apartamentul lui Nicolae. Bună ziua, a spus Makar lui Veronica. Pot vorbi cu Nicolae Alexivici? Tată, ai vizitatori. În fața lui Makar stătea un bărbat frumos, înalt și bine făcut. Prea frumos, bărbat, s-a gândit Metețchi. Cu ce ocazie? Eu sunt Metețchi, soțul cunoscutei dumneavoastră Natalia Sergivna. Intrați. Fiică, fă-ne ceai. Bine, ce doriți să auziți de la mine sau, dimpotrivă, să-mi spuneți ceva? Vreau să aud de la dumneavoastră cum s-a întâmplat asta. În această poveste sunt împletite 3 destine. Mi se pare că în viață nu se întâmplă așa, dar cu noi s-a întâmplat. Și Nicolae a povestit despre Soneca cu atât de multă căldură și dragoste, încât Makar a înțeles că niciodată nu a iubit atât de mult pe soția sa, și cu atât mai puțin pe Natalia. Iar când Darovski a trecut la relațiile cu Natalia, Makar și-a închis ochii. Într-adevăr, nu se poate ca femeia iubită să fie criminală. A ascultat povestea lui Nicolae Alexivici până la capăt și nu a îndrăznit să-i ceară nimic. Ce o așteaptă? A întrebat Nicolae. 8 sau 10 ani, nu mai puțin. Are un copil mic. Cred că îi pot refuza. Copilul are pe mine, sunt angajat. Natalia nu s-a ocupat prea mult de el. Dacă ar fi fost mamă singură, poate s-ar fi putut face ceva. Dar de ce ați venit? Am vrut să vă văd, să vă privesc în ochi, și am înțeles că nu pot să vă întreb nimic. Să fie așa cum a meritat. Cine este avocatul? Pot să-l recomand pe Grigorovici. Este cel mai bun. Mulțumesc. Chiar el lucrează cu Natalia. S-au strâns mâinile și s-au despărțit. Totuși, Natalia este norocoasă. Ce bărbați îi ies în cale? Unul mai bun decât altul, a spus Veronica, îmbrățișându-și tatăl. Jurnaliștii curioși au aflat despre această poveste neplăcută și au răspândit-o în tot orașul. Într-o clipă, domnul Metețchi și soția s-au devenit cel mai popular cuplu. Fotografii cu ei apăreau în aproape toate ziarele, inclusiv în cele de scandal. În jurul conacului se adunau reporteri,
așteptând pe cineva din familia Metețchi pentru a obține măcar puțină informație din prima sursă. Până la sfârșitul săptămânii, agitația a început să scadă, iar la începutul săptămânii următoare nu mai era nimeni în fața porților. Ancheta a fost finalizată, iar cazul a fost trimis în instanță. Judecătoarea acestui proces era o femeie în vârstă. Nu ne-a fost bine cu judecătoarea, a spus avocatul. O bătrână, nu-i plac astfel de femei ca soția dumneavoastră. Dar, Macar Evgenievici, nu veți scăpa de pedeapsă. Vom lupta și vom reduce termenul. Nu 12, nu 10, nu 8, să începem cu 7. Și dacă reușim 5, considerați că am câștigat. Faceți tot ce este posibil. Cel mai greu a fost să dovedim că Natalia este o mamă bună, că își dedica tot timpul liber copilului, și dacă acum o vor închide, va fi o mare traumă sufletească pentru micuț. Exact pe asta a insistat avocatul, la care procurorul a pus o întrebare rezonabilă. De ce așteptați atunci bone? Nocturne, diurne, de seară, pentru ce? Dar mamei îi trebuie odihnă, iar dacă domnul Metețchi are această posibilitate, de ce să nu profite de ea? Sunt de acord. Cu ironie, zâmbind, a spus procurorul. Cum își cresc mamele unii sau doi copii și în același timp mai și lucrează? Nu i-ați întrebat dacă vor să se odihnească? La asta avocatului nu i-a rămas nimic de spus. Natalia se căia sincer, cerea iertare lui Udarovski și promitea că până la sfârșitul zilelor sale nu va mai conduce o mașină. Procurorul a cerut în pledoaria sa 10 ani. Auziți asta, Natalia a început o isterie. În pledoaria sa, domnul Grigorovici a insistat totuși pe faptul că este mamă și dacă nu ar fi vrut copilul, ar fi putut face avort. Dar l-a născut, l-a alăptat. Da, a folosit serviciile bonelor, dar asta nu este interzis de lege. Apoi, nu uitați, a colaborat cu ancheta, nu a ascuns nimic, a spus totul sincer. Asta trebuie, de asemenea, luat în considerare. A urmat un discurs pasionat al avocatului. Cum se raportează statul nostru la mame? Chiar și bețivii au ocazia să se îndrept și apoi să-și crească copiii. De ce nu putem oferi o șansă acestei tinere femei? După pledoaria sa, în sală s-au auzit aplauze. Ultimul cuvânt i-a fost dat Nataliei, în care a cerut din nou iertare și s-a căit. Instanța s-a retras în camera de deliberare. Raisa Dmitrievna a fumat. Așa îi era mai ușor să gândească. Nu-i părea deloc rău de această persoană. Datorită unor astfel de Natalias a rămas singură, pentru că într-o zi l-a prins pe logodnicul ei în pat cu o altă femeie. A stins țigara și a început imediat una nouă. Pe de altă parte, se gândea ea. Avocatul are dreptate. Toți merită o șansă. Se vede că Darovski încă nu se poate liniști și este dor de soția decedată. Iar asta nu s-a oprit niciodată. Ea a decis totul în sala de judecată, dar îi plăcea să stea în liniște și să mediteze. Tatăl, desigur, își va crește fiul și fără această, cu permisiunea de a spune, mamă, dar 12 ani sunt mulți, iar 10, cât cere procurorul, de asemenea. Și, luând pixul, a scris 7 ani de regim general, a stins deja a 3-a țigară și a ieșit în sala de ședințe. Ridicați-vă, instanța este în ședință. Sentința a fost citită timp de aproximativ 15 minute, iar la final a fost anunțat verdictul. 7 ani de închisoare. Macar și-a închis ochii, iar pe buze se putea citi. Mult, foarte mult. 7 ani, este o viață întreagă. După anunțarea sentinței, Natalia nu a mai plâns, s-a liniștit și cumva s-a micșorat. Inima lui Macar s-a strâns, iar el s-a apucat din nou de cap. A văzut asta Nicolae. Îți este rău. Hai să ieșim, chem o ambulanță. Metețchi a dat din cap și, ținându-se de Darovski, a ieșit afară. Ambulanța nu a vrut să-l ia la clinică, ci au făcut totul pe loc. Mulțumesc, voi merge la hotel să mă odihnesc. Nicolae se simțea cumva vinovat. Pentru moartea Sonechi, vinovatul a fost pedepsit, dar de ce nu simțea ușurare? Tată, hai să mergem acasă. Acum voi sta puțin. Îți pare rău de ea? 7 ani. Este foarte mult, fiică. Ai vrea să-i dea 15 zile. Dar de ce așa? Nu te îngrijora. Va sta puțin, iar Metețchi o va elibera. Asta l-a liniștit puțin pe Nicolae, dar fapta era făcută. Acum Natalia se îndreaptă spre locul de detenție. Îi era frică, foarte frică, se gândea Nicolae. Iar Metețchi s-a odihnit și, aflând unde a fost trimis soția sa, a mers să vadă totul cu ochii lui. S-a întâlnit cu șeful zonei și a discutat mult cu el. Natalia a fost repartizată într-o celulă liniștită,
iar tuturor li s-a spus strict să nu o deranjeze, iar la muncă a mers la bibliotecă. Asta a costat pe Makar o sumă considerabilă. Natalia, desigur, înțelegea că toate aceste privilegii nu sunt gratuite și nu din bunătate sufletească, ci pur și simplu Makar a reușit să se înțeleagă. Așa a început pentru ea o viață complet diferită, plină de alte griji și interese. Când era permis, Makar trimitea pachete, bogate. Natalia nu primea totul. Deja ajungea la ea jumătate, iar restul a lăsat pe masă pentru toți. În special, țigările erau foarte căutate. Ea nu fuma, așa că le dădea tuturor colegele de celulă. De câteva ori, Makar a venit personal, și atunci pachetele erau pline, pentru că le aducea el însuși. Cum este Denis? Întreba ea la întâlnire. Crește. Nu mă mai pomenește. Uneori, a mințit Makar. Denis niciodată nu a dus dorul ei, iar acum a uitat complet. Makar îi dedica mult timp, iar fiul împărtășea cu tatăl său cele mai intime gânduri. Așa au trecut 3 ani. Pentru Natalia, acest timp s-a dovedit a fi greu, dar s-a obișnuit cu rutina, nu a încălcat nimic, a lucrat la bibliotecă, a pus totul în ordine acolo, a actualizat fișierul, a cerut conducerea să cumpere câteva lucruri, și asta s-a făcut, chiar a participat la activitățile culturale. După ce a stat 5 ani, a fost eliberată prin UDO și a zburat acasă. Totul pentru ea era ciudat. Copilul se ferea de ea, iar soțul nu mai avea acea dragoste care era înainte. Natalia se gândea să se mute în apartamentul ei, care era închiriat, și într-o seară a bătut la ușa soțului. Pot? A întrebat timid Natalia. Intră, s-a întâmplat ceva? Nu, nimic, vreau să vorbesc. Vorbește, te ascult. A adunat mai mult aer în plămâni și a început. Vreau divorț. Interesant, dar nu mă opun. Iată că este bine. Natalia s-a ridicat să plece. Asta e tot ce ai vrut să spui. Asta este principalul motiv pentru care am venit. Dar nu este principal. Aș vrea să te rog să-mi permiți să mă întâlnesc cu fiul meu. Desigur, în orice moment. Și încă ceva. Ajută-mă să-mi găsesc un loc de muncă. Cu o astfel de etichetă, cu care cu greu cineva va dori să aibă de-a face. Voi primi în curând acte adevărate pe numele Natalia Borisovna Sergiva. Sub acest nume nimeni nu mă cunoaște. Și nu te vor compromite. Doar ajută-mă. Am anunțat deja chiriașii să elibereze apartamentul. Mai suportă-mă puțin. Apoi trebuie să fac măcar o reparație cosmetică acolo și te voi elibera de prezența mea. Ce te-a determinat să faci acest pas? Neapărat iubirea ta. Văd că te-ai schimbat. Dragostea a dispărut, ceea ce este perfect natural, și nu am de ce să fiu iubită. Înțeleg. Te voi ajuta, îți voi da chiar și niște bani pentru început, iar mai departe singură. Îți mulțumesc foarte mult pentru tot și iartă-mă. El a dat din cap. I-au desființat rapid. Fie că Metețchi a ajutat, fie că nimeni nu a avut pretenții unul față de celălalt. Doar după depunerea cererii, după o lună, ea a devenit din nou Sergiva. Iar după 2 luni s-a mutat în apartamentul ei, care pentru ea a devenit complet străin și sărăcăcios. Dar trebuia să se obișnuiască acum cu aceste condiții. Nu avea alte perspective. Banii pe care i-a dat Makar i-a pus într-un depozit, iar doar o parte a luat pentru a-și reînnoi garderoba. După o lună și jumătate, fostul ei a sunat. Natalia, mâine ai interviu. Va trebui să te străduiești să placi. Tăcând, a adăugat în sens profesional. Am înțeles. Mulțumesc. Unde să vin? S-a îmbrăcat cu o atenție deosebită. Expresia după îmbrăcăminte te întâmpină nu a fost anulată, iar în profesionalismul ei nu se îndoia. Au fost 3 candidate și toate erau foarte potrivite. Și atunci Natalia a intrat în panică. Deoarece a venit mai târziu decât toți, a trebuit să intre ultima. Prima a intrat cea mai frumoasă. Picioare lungi, machiaj, manicură, coafură, totul la cel mai înalt nivel. Natalia avea totul mult mai modest. Se temea că acum se va deschide ușa și se va spune că este liberă. Dar, spre surprinderea ei, fata a ieșit foarte repede, toată roșie și nervoasă. Cretin! A auzit Natalia și și-a frecat palmele reci. Cine este următorul? A întrebat secretara. Eu, a răspuns fata care stătea lângă. Intrați. Următoarea sunteți dumneavoastră. Mulțumesc. Această fată a stat în birou mult mai mult, iar când a ieșit, pe fața ei nu se putea înțelege dacă este da sau nu. Natalia dorea să audă. Desigur, nu.
S-a ridicat și a tras timid de mânerul masiv. Pot? Da, intrați. În birou erau doi. Judecând după faptul că la masă, în fotoliu, stătea un bărbat solid, el era conducătorul, iar la masa din față stătea o femeie plăcută de aproximativ 50 de ani. Sunteți Sergiva? Da. Luați loc. În fața dumneavoastră este directorul financiar. Avem nevoie de un manager competent pentru departamentul financiar de vânzări. Înțelegeți ce va trebui să faceți? Desigur, dacă ținem cont că, pe lângă departamentul financiar, există contabilitate și departament de planificare, atunci va trebui să mă ocup de contabilitatea financiară și planificare, gestionarea fluxurilor de numerar, efectuarea de calcule cu debitorii, gestionarea creditelor și investițiilor. Și sarcina principală este să găsesc un limbaj comun cu angajații. Cei doi directori s-au privit. Aveți experiență de muncă? A întrebat directorul financiar. Da, și nu puțină. Am obținut o educație bună la Academia Financiară din capitală. Și eu am terminat-o, a spus femeia. Apoi au fost alte întrebări și altele. Și, în cele din urmă, Liubov Mihailovna a spus: vă vom suna. La revedere. Și a ieșit. Natalia nu a simțit căldură sau satisfacție pe fețele angajatorilor din răspunsurile ei. Asta înseamnă că vă vom suna, a fost spus pentru a scăpa de ei. Ei bine, cum ți s-a părut? A întrebat Timur Valerievici. Capabilă, a răspuns cu încredere. Înțelegi, m-a rugat Metețchi pentru ea. Și ce? A stat 5 ani în închisoare, tocmai a fost eliberată. Sper că nu a stat pentru furt? Nu, a lovit o persoană mortal. Înțeleg. Dar asta se poate întâmpla și cu noi. Mișcarea a devenit atât de intensă. Asta da. Doar că în departament nu spune nimănui. Ar fi putut să nu mă avertizeze. Hai să decidem. Dar ce să decidem? Părerea mea este că este clar. Prima este necorespunzătoare. Mi-a plăcut cum a răspuns. Ce altceva poate face departamentul financiar? Finanțe. Și au început să râdă. A doua este foarte tânără, iar un an de muncă ca economist de rând este prea puțin. Iar Sergiva este ceea ce ne trebuie. Și eu cred la fel, a răspuns Nikolski și a sunat imediat lui Metețchi. Macar, îți mulțumesc pentru Sergiva. O luăm. Este un tovarăș foarte experimentat. Mulțumesc, Timur. Mă bucur că ți-a plăcut. Să vină mâine cu documentele la Departamentul de Resurse Umane. Bine, o voi suna. Seara, și-a amintit că nu a sunat-o pe Natalia. Salut. Bună, Mac, mâine cu documentele la Departamentul de Resurse Umane. Ți-a plăcut. Te angajează. Chiar? Chiar. Îți mulțumesc foarte mult. Nu mă dezamăgi. Voi încerca. Așa a început din nou pentru Natalia o viață nouă, oameni noi, un nou loc de muncă și, practic, o nouă locuință, la care deocamdată nu s-a obișnuit. A întâmpinat noul șef, Nastorjin. La prânz, când mulți se pregăteau să coboare la cafenea, Natalia Borisovna a intrat în departament. Vă invit pe toți la cafea, tort și sandvișuri. Vom face cunoștință. Acum trebuie să lucrăm împreună. A refuza era incomod, așa că toți au intrat în biroul noului conducător. La început a fost liniște, toți erau ocupați cu mâncatul sandvișurilor, iar apoi au început să vorbească, iar trecând pe lângă biroul noului conducător, Liubov Mihailovna a aruncat o privire. Intrați, mă prezint colectivului, a răspuns Sergiva. Corect, a lăudat-o directorul. După o lună, Natalia Borisovna a propus să sărbătorească ziua de naștere a departamentului, iar toți au fost de acord cu plăcere. Așa, treptat, noul conducător a fost recunoscut. La ea se putea apela cu orice întrebare și întotdeauna primea un răspuns profesionist. Treptat, Natalia și-a dezvoltat un stil de viață care o mulțumea mai mult sau mai puțin. Nu era nimic special în el. Dimineața se grăbea la muncă, unde era foarte ocupată. Iar seara a luat obiceiul de a merge puțin pe jos, de a cumpăra produse și abia apoi de a merge acasă. Într-una din aceste seri, a fost strigată. Iulia! A tresărit, dar nu s-a întors. Iulie! A recunoscut vocea lui Herman. Te chem, dar tu nu reacționezi. Tenșeri, tânăr, eu nu sunt Iulia. Știu, am citit despre faptele tale. Acum ești Natalia, și cu tine nu se poate glumi. Hai să mergem la mine, am o sticlă de vin neconsumat. Și el a apucat-o de mână. Du-te de aici, nenorocit, altfel sun la poliție.
Cine ar da atenție la Z, Uri? Eu voi da. Era Metețchi. Dacă te mai văd lângă ea, te închide. Ridicând mâinile în sus, a început să se retragă. Totul, mă predau, domnule. Asta e bine. Hai să mergem, te duc. A spus el și s-a îndreptat spre mașină. Îți mulțumesc foarte mult că nu ai trecut pe lângă mine. Să fie sănătos, dar mai bine nu mergeți atât de târziu. Da, ora este doar 8. Cum este Denis? Se joacă cu constructorul tău. Îi place. Bine, trebuie să-i mai găsesc ceva interesant. Da, îi plac astfel de jucării din care poate construi ceva. Natalia s-a prins de această idee cu bucurie și a decis să se ocupe serios de căutarea a ceva valoros pentru fiul ei. Reușea să vină la fiul ei o dată pe săptămână. Să fiu sinceră, nu o trăgea spre el, la fel cum nici pe ea nu o trăgea spre ea. În 5 ani au devenit complet străini, iar întâlnirile o dată pe săptămână nu au contribuit la apropiere. El o numea dumneavoastră și nu putea să se dezvețe. Tatăl nu spunea nimic rău despre ea. De fapt, vorbeau foarte puțin despre această femeie. Natalia venea la fiul ei pur și simplu pentru că nu avea unde să meargă, în mare parte. Din discoteci a crescut de mult, iar cluburile nu o atrăgeau. Muzica era prea zgomotoasă, prea mult alcool. Zona a lăsat în sufletul ei o rană atât de mare, încât chiar și după ce s-a cicatrizat, o durea, ca o picior rănit în vreme rea. Sâmbătă a mers la magazin să cumpere ceva pentru Denis. Jucăriile obișnuite nu le mai privea, voia ceva mai complicat. I-a căzut în ochi un model de rachetă spațială. I s-a părut interesant. Dacă fiului îi vor fi greu, tatăl este aproape, el va ajuta întotdeauna. Duminica era ziua ei, iar exact la ora 11, ca de obicei, a sunat la conac. Paza a lăsat-o să intre și, deschizând ușa, a auzit râsul lui Macar amestecat cu cel feminin. Ea nu știa că este atât de gelos. Nu a avut niciodată motive să fie gelos, de obicei invers. Așa de vreme, iar femeia este deja în vizită, s-a gândit ea. Cu siguranță a dormit. Salut, Macar. Salut. Natalia, fiul este în camera lui. Ea a aruncat o privire rapidă la femeie și tot ce a reușit să observe a fost că era o brunetă de aproximativ aceeași vârstă cu ea. Inima îi strângea, era atât de dureros, deși înțelegea că un bărbat ca Metelski nu va fi niciodată singur, și totuși, era dureros. Bătând la ușa fiului, a auzit: intrați. Salut, băiete. Bună. Uite ce ți-am cumpărat. Wow, interesant. Dar nu mă descurc singur. Păi tata e aproape, te va ajuta. Râsetele se auzeau chiar și în cameră. Cine e la tata? A întrebat ea cu un ton indiferent. Tanti Tamara, logodnica lui. Ce? Tata s-a gândit să se căsătorească. Nu știu, dar ea a început să vină des la noi acasă. Îți place de ea? Nu e rău, nu se bagă prea mult în seamă și mă bucur de asta. Natalia voia deja să fugă, dar ar fi fost prea repede. Poate mergem în oraș, băiete? Să mergem la o cafenea sau un parc, să ne dăm în leagăne? Hai să mergem. Băiete, eu sunt mama ta, cheamă-mă pe tu. O să încerc, a răspuns fiul. Unde vă duceți? Tata, mergem în parc. Ce să stau acasă? În ce parc? A întrebat el cu neîncredere. De ce te-ai speriat atât de tare? A spus Natalia cu răutate. Acest fiu este la fel de al meu ca și al tău, dacă nu ai uitat. Macar a înțeles că Natalia este gelos. Bine, șoferul vă va duce. Și a început să sune la securitate. Mai mult, duminica, Natalia nu a mai văzut niciodată această femeie, dar Denis a spus că ea vine în continuare la ei acasă. Metelski nu avea de gând să se căsătorească. El credea că 2 căsnicii sunt suficiente. Nu mai voia copii, așa că, dacă Tamara era de acord să fie o prezență ocazională, ar putea fi lângă ea. Din păcate, toate sentimentele pentru Natalia au dispărut și nu putea face nimic în privința asta. Ca să nu-l vadă pe noua iubită a fostului, a început să-l ia pe Denis de la școală vinerea. El dormea la ea, iar apoi venea șoferul după el și se despărțeau. Pa, mama, a spus el odată, și inima ei aproape că s-a rupt de bucurie. Pa, băiete, până vineri. Vii să mă iei. Desigur, voi veni. Ce faceți cu mama? Întreba Metelski. Îmi citește despre cel mai mare mincinos, baronul Munchausen. Mergem în parc sau la cafenea. Uneori comandăm pizza, dar rar. Ea spune că nu este o mâncare foarte sănătoasă. Îți place la mama? Da, la ea mă simt bine, mă iubește.
Bine, nu mă opun să fiți prieteni. În weekendul următor, Denis a întrebat unde va petrece Natalia anul nou. Acasă, dacă ești cu mine, va fi mai distractiv. Dar tu unde vrei să mergi? Vreau la Disneyland. Ce? E departe, dar până în Franța putem zbura. Hai să-ți fac un astfel de cadou. Chiar? Vei zbura cu mine în Europa? Voi zbura. Cum să te las singur? Când vom zbura? Trebuie mai întâi să cerem permisiunea tatălui, iar apoi să cumpărăm biletele. Hai să-l sunăm acum. Ea voia deja să formeze numărul de telefon al lui Macar, când el a sunat singur. Natalia, poți să fii cu fiul tău de anul nou? Vrem să zburăm în Europa cu Tamara de anul nou. Macar, dar noi am decis cu Denis să mergem la Disneyland. Poate. Unde? Mă gândesc la Paris. Dar dacă și voi mergeți acolo, atunci poate în Japonia. Nu, mai bine în Paris. Eu voi plăti biletele și îți voi trimite banii pe card. Nu trebuie, Macar, am eu. Păstrează-i, îți vor fi de folos. Acesta va fi cadoul meu pentru voi doi de anul nou. Pe 30 decembrie, mama și fiul au zburat la Paris. În acest loc minunat visează să ajungă fiecare copil, iar și adultul ar reveni cu plăcere în copilărie. În timp ce zburau, Natalia i-a povestit fiului cum Walt Disney a vizitat parcul de distracții cu cele două fiice ale sale. Atunci a început să conceapă ideea de a recrea lumea poveștilor și a desenelor animate. Și a reușit. A fost cu mult timp în urmă, dar și acum, atât copiii, cât și adulții își amintesc de el cu un cuvânt bun. Denis era încântat. Se distrau de minune împreună, iar Macar era îngrijorat și tot timpul dorea să o sune pe Natalia, ceea ce nu-i plăcea Tamarei. De ce te aiți? Să se distreze unde vor. Ea a venit special aici pentru a ne strica dispoziția. Tamara, nu spune prostii. Ea nu are nicio vină aici. Ei sunt în alt hotel și nu ne-au deranjat niciodată. Ea ne deranjează doar prin prezența ei. Ne este strâmt în aceeași țară. Tamara, nu mă forța să fug de tine în altă cameră. Numai asta ar fi putut-o opri de la scandal. Nu-i suna. Dacă ți-ar fi trebuit ajutorul, Denis ar fi sunat deja. Macar a aruncat telefonul și nu a vrut să strice seara. Dar, de îndată ce Tamara a plecat la duș, el a sunat imediat fiul. Salut! Cu anul nou! Felicit-o pe mamă! Cum vă distrați? Excelent! Tocmai am intrat în cameră. Mama este la duș, iar eu mă odihnesc în fotoliu. Tu cum ești? Da, aș veni cu plăcere la voi. Da! Grozav! Vino! Cred că și mama va fi bucuroasă. Da, dar Tamara se va supăra. Las-o, tata! Ei! Nu-mi place când te amesteci în jocurile pentru adulți. Pa! Denis! Dar deja se auzeau tonuri scurte. S-a supărat. Toți se supără pe mine. A gândit Macar și s-a dus să doarmă. Revenind de la duș, Tamara era dezamăgită. Macar dormea. Era atât de supărată, încât s-a îmbrăcat în cea mai bună rochie și s-a dus la restaurant. Oamenii continuau să sărbătorească anul nou. Muzica răsuna, totul strălucea și se mișca. Tamara a comandat un cocktail și aproape l-a băut pe nerăsuflate. S-a uitat la bărbații și femeile vesele, iar întorcându-se, a văzut din nou un pahar plin. S-a uitat cu uimire la un tânăr francez, care a spus din partea casei. I s-a părut cocktailul dulce și slab, așa că, după ce a băut 3 pahare, a acceptat să fie invitată să danseze. Era atât de vesel, încât nu-i părea rău că a plecat de la acest somnoros. Să doarmă. El a adormit deja cu o femeie, apoi cu alta și pe mine mă va lăsa să dorm. Nu am de gând să-l păzesc. Și, începând să danseze, a mișcat atât de îndrăzneț rochia ei, încât toată lumea a văzut de ce culoare era lenjeria ei. Dar Tamara nu și-a pierdut capul, ci pur și simplu s-a distrat. Aruncând o privire la ceasurile uriașe care atârnau în sală, a realizat că au trecut deja 4 ore de când dansa cu oameni complet necunoscuți. Proprietarul localului, Jean-Philippe, se îngrijea întotdeauna de oaspeții săi și dorea să fie sigur că angajații să iau grijă de fiecare dintre ei. A ieșit în sală și a văzut o femeie drăguță într-o rochie albastră strălucitoare. I s-a părut că se plictisește și a decis să corecteze asta. Doamnă, a spus el, punându-i mâna pe talie și învârtind-o în dans. Râsul ei prea zgomotos i-a dat motiv să creadă că a exagerat cu alcoolul. A invitat-o în biroul său pentru o ceașcă de cafea. Această băutură divină a readus-o puțin la realitate. Este o seară minunată, a spus femeia cu entuziasm. Mergi, a răspuns Philip. Cred că aceasta a fost una dintre cele mai bune seri din ultima vreme.
A fost atât de plăcut să privești bărbații și femeile care știu să se distreze. Jean-Philippe a fost de acord cu ea și, apropiindu-se, i-a pus mâna pe umăr. Ea s-a lăsat puțin, fie din cauza cocktailurilor care o făceau să se simtă bine, fie din cauza farmecului proprietarului. Dar nu l-a respins, ci a răspuns imediat la primul său sărut francez. Simțind că săruturile devin prea insistente, a decis să se ridice. Nu cred că între noi pot apărea relații, a spus ea francezului, cu limba puțin legată. Și faci bine, i-a răspuns el. Sunt căsătorit, îmi iubesc soția și nu am de gând să o schimb pe nimeni, nici măcar pe o frumusețe ca tine. Îndepărtează-ți mâinile, altfel aș putea fi foarte nepoliticos. A ieșit din biroul lui și, ajustându-și rochia și bretelele, s-a ciocnit direct de Metelski. Ce faci aici? A întrebat ea, imediat trezindu-se. Da, m-am trezit. Nu ești aici. Am coborât la restaurant. Am întrebat de tine. Mi-au arătat acest birou. Îmi pare rău. Probabil că te-am deranjat. Nu, Makar, nu a fost nimic. El, fără să spună nimic, a întors-o spre oglindă, iar ea nu și-a putut crede ochilor. Rujul era întins. Ochii, pe care îi machiase cu atât de multă grijă, erau de asemenea întinși și, cel mai important, coafura. Arăta ca și cum ar fi venit de la o judecată în care fusese pronunțată sentința de a fi împușcată. Întorcându-se, nu l-a văzut pe Makar și a alergat după el. Ajungând în cameră, a realizat că Makar pleacă. Biletul de întoarcere ți l-am lăsat pe noptieră. Mâine este zborul. Am plecat la fiu. Mulțumesc pentru timpul plăcut petrecut. Și a ieșit din cameră. Deja în taxi a sunat-o pe Natalia. Te ascult. A spus ea cu voce joasă. Natalia, cum vă merge? Bine, Denis doarme, este obosit. Am umblat toată ziua, am fost pe turn, iar tu de ce suni atât de târziu? Mă lași să dorm la tine. Te vei culca cu Denis, patul este larg. Mulțumesc. După o jumătate de oră a bătut ușor la ușă. Intră, a spus Natalia tot cu voce joasă. De șabăt, dulapul este acolo. Și a arătat cu mâna în stânga. Fiul este în cealaltă cameră, a spus ea. Îmi pare rău, Natalia, vorbim mâine. Bine. Și a mers să mai doarmă. Makar s-a așezat în patul fiului și a adormit imediat. Simțind dimineața pe cineva lângă el, Denis a crezut că este mama, dar, văzându-le pe tată, s-a bucurat atât de mult încât a sărit imediat pe el. Tata, cât de bine că ai venit! M-ai ascultat și ai lăsat-o pe tanti Tamara. Da, te-am ascultat de data aceasta. Mama, ți-am spus că tata o va lăsa. Natalia nu putea înțelege nimic, dar când fiul s-a strecurat sub pătură, s-a trezit complet. De ce te-ai trezit atât de devreme? Păi tata a ocupat tot patul meu. Natalia, nu-l crede, am dormit de la margine, aproape că am căzut. Makar, te duci tu la duș primul sau eu repede? Du-te tu, eu mai stau puțin. Când a ieșit, Makar dormea din nou, ocupând deja într-adevăr tot patul. Undeva suna telefonul, iar, scoțându-le din buzunarul paltonului, Natalia a văzut că era Tamara. Ca să nu-l trezească pe Makar, pur și simplu l-a închis. Hai să luăm micul dejun și să-i aducem și lui tata, să mai doarmă. Mama, m-a ascultat, îți dai seama? La început m-a certat că mă amestec în jocurile pentru adulți, dar apoi totuși m-a ascultat. A intrat în restaurant sărind. Era puțină lume. S-a oprit vreo 40 de minute și, luând micul dejun în cameră, a urcat la etajul 3. Makar se trezise și făcea duș. Tata, mama ți-a adus micul dejun. Mulțumesc. Ce planuri aveți pentru astăzi? Merg cu voi. Tata, vreau să merg din nou la Disneyland. Iar mama propune să mergem în orașul științei și industriei, la Vilet. Ce este acolo, Natalia? Acolo este planetariul, un submarin, modele la scară ale sateliților, avioanelor și un cinematograf 3D. Lângă este un muzeu interactiv al muzicii. Este o adevărată aventură. A adăugat ea cu entuziasm. Sunt de acord cu mama, a spus Makar. Va fi interesant. Bine, hai să mergem în acest oraș. Nu apucaseră să se urce în taxi, când telefonul lui Makar a sunat. Te ascult. Makar, hai să zburăm împreună acasă. Nu sunt vinovată de nimic, te jur. Nu mai suna, Tamara. Ce? Iar te-ai împrietenit cu zecile tale. Asta nu mai este treaba ta. Odată ce a închis telefonul, l-a adăugat în lista neagră. Hai! A strigat Makar, iar taxiul, frecând asfaltul, a pornit înainte. Schimbând biletele,
Makar a zburat împreună cu fiul după 3 zile. S-au distrat de minune, iar în ultima zi, Denis a convins părinții să meargă la Disneyland. După ce au stat acasă încă 2 zile, Natalia s-a întors la muncă. Au trecut 6 ani de la momentul în care Nicolae a ieșit din sala de judecată, unde Nataliei i s-a dat 7 ani. El nu a urmărit viața ei, nu o mai interesa, nici ca om, nici ca femeie. A rămas din nou singur, acum, în opinia lui, pentru totdeauna. În ultimul an de facultate, Gordei și Veronica s-au căsătorit. Primele zile ale vieții lor de căsătorie au fost fericite și vesele, și erau umbrite doar de certuri mărunte. Dar cum altfel? Nimeni și niciodată nu a putut evita asta. Băiatul s-a dovedit a fi nu doar un om bun, ci și un soț minunat, iar după 2 ani, un tată iubitor pentru fiul său Vlad, Nicolae și-a schimbat statutul și era mândru că acum era numit bunic. Era în continuare chipeș, deșcărunt și era considerat un bărbat dorit, dar el însuși nu se consideră așa. Tinerii locuiau în apartamentul lui Nicolae. Veronica nu voia să-l lase pe tatăl ei singur. El nu se amesteca în viața lor. Uneori auzea cum din cameră se auzeau tunete și fulgere, dar niciodată nu intra la ei. Dimineața, se sărutau deja. Cât de bine că nu m-am amestecat ieri, se gândea Nicolae, altfel astăzi m-aș fi simțit prost. La o lună după ce s-au căsătorit, tinerii au schimbat mobila din cameră și au făcut o rearanjare. Au reușit să facă asta cât se poate de bine. Veronica a avut întotdeauna un gust bun. Camera era luminoasă, caldă, iar mobila nouă i-a dat un aer de confort și un stil tineresc. Seara, deja întinși în pat, nu se mai săturau de cât de bine le-a ieșit totul. Așa a început viața de familie a tinerilor. Iar Nicolae continua să muncească mult și se plângea doar că nu are pe cineva căruia să încredințeze afacerea vieții sale. Va veni vremea și va trebui să vândă afacerea. Dar până atunci, cât mai avea putere, se străduia să controleze fiecare comandă, să verifice fiecare document. Tata, totuși lucrezi greșit, îl certa fiica lui. Nu poți să delegi o parte din munca ta pe umerii inginerului șef, tehnologistului, adjunctului directorului? Toți primesc de la tine o sumă considerabilă. Uite, prietenul tău, am uitat cum îl cheamă, conduce din birou, iese des cu soția, îi văd la cafenea. Compania lui, fiica, este mai mare decât a mea cu vreo 10 ani. Acolo totul este atât de bine pus la punct, încât nu trebuie să se îngrijoreze de asta. Dar a ta nu a fost creată ieri. Dă-i pe toți afară și lucrează atunci singur. E o economie constantă la salarii. Tatăl doar zâmbea la concluziile îndrăznețe ale fiicei și continua să lucreze la fel, pentru că dorea să obțină rezultate. La începutul toamnei, în capitală a avut loc un mare forum al oamenilor de afaceri, la care s-au adunat din toate colțurile țării conducători care doreau să stabilească noi legături, să învețe ceva și să se întâlnească cu oameni necesari. S-au întâlnit și Makar Evgenievici cu Nicolae Alexivici. Bună ziua, a spus Makar, întinzându-i mâna lui Darovski. Mă bucur să te văd sănătos. La fel. Ce mai faci? A întrebat Nicolae, având în vedere munca. Dar Metelski a înțeles altceva. Natalia, după ce a stat 5 ani, a ieșit din închisoare, trăiește în apartamentul ei, pe care l-a cumpărat când a venit în acest oraș. Ne-am despărțit. Ea vorbește cu fiul. Nu mă opun, dar sentimentele au dispărut undeva și nu vreau să reînnoiesc nimic. Înțeleg, a răspuns Nicolae. Dar nu te-ai căsătorit? Nu, mi-e prea târziu, am devenit bunic, mi-a apărut un nepot. Iar căsătoria necesită multe forțe sufletești și fizice, care acum rămân puține. Metelski a dat din cap, fiind de acord cu colegul său în nefericire. S-au mai văzut odată în ultima zi și s-au despărțit, urându-și succes. Așa a aflat Nicolae despre Natalia. 5 ani de închisoare, se gândea el. A ieșit, trăiește, se bucură de viață, iar Sonia nu este, și ea nu va fi niciodată bunică. Inima l-a strâns și a început să alunge gândurile triste. Inima nu îl strângea, iar el nu dorea să fie o povară pentru fiica sa. Acum totul era bine pentru el și nu voia să schimbe nimic. Trebuie să facem totul la timp, se gândea Nicolae, iar a avea grijă de femei la vârsta mea nu mai face plăcere. Te-ai înscris prea devreme în rândul bătrânilor. A intervenit o voce interioară. Nu devreme, e normal. Vreau doar să-mi trăiesc viața liniștit. Oricum, nu există și nu va fi nimeni mai bun decât Sonia. De ce să încerc soarta? Și a doua, eu am fost de acord cu el. Iar Metelski, întorcându-se din capitală, a început să se uite diferit la Natalia și, într-o zi, când ea se pregătea să meargă în parc cu Denis, a întrebat. Ai accepta să te muți cu mine?
De ce? A întrebat femeia calm. Ca să trăim. Poate că ne-am căsători pentru copil. Nu, Macar, pentru copil nu merită. Acum nu înțelege și se pare că dacă mama se mută la tata, totul se va rezolva. Dar când va crește, va înțelege că tata a încetat de mult să o iubească pe mama și nu știe cum să scape de ea. Un exemplu minunat pentru viitorul fiu. Nu, Macar, noi ne-am iubit deja. Vei găsi o femeie, nu mă îndoiesc. Numai să nu te grăbești. El nu se aștepta la un astfel de răspuns. Sperase că ea va spune cât de mult așteaptă aceste cuvinte de la el, dar ea a refuzat o astfel de propunere. Nu te supăra, Macar. Este tot adevărul. De ce să te căsătorești cu o femeie pe care nu o vei mai iubi niciodată? Probabil ai dreptate. Dar tu când îți schimbi statutul, ești încă foarte tânără. Sunt tânără doar la exterior, machiajul ajută, un stil de viață sănătos, iar în interior sunt o bătrână de 100 de ani. E înfricoșător să mă uit acolo și nici nu trebuie să se uite cineva acolo. Dacă voi întâlni un bărbat care mă va iubi așa cum sunt, bine, iar dacă nu, înseamnă că am meritat. Și el a observat cum i-a scuturat rapid o lacrimă. Am fost la un forum de afaceri în capitală și l-am întâlnit pe Nicolae acolo. Ea a tresărit la menționarea acestui nume. Este un om foarte bun, blând, honest. Eu sunt vinovată față de el, dar nu mai pot corecta nimic. Și el nu va iubi niciodată o altă femeie așa cum și-a iubit soția. Din parc, el a dus-o pe Natalia acasă și s-au despărțit. Îți mulțumesc pentru adevăr, a spus Macar. Și eu îți mulțumesc pentru propunere. Mi-a făcut plăcere să aud asta, deși a fost spusă pentru copilul nostru. Iar ea a făcut un gest cu mâna și a intrat în bloc. După un an, ea va avea un bărbat, mai mare decât ea cu 9 ani. Vor locui pur și simplu în apartamentul ei, dar nici el, nici ea nu vor dori să meargă la oficiul stării civile. Macar va avea de asemenea o femeie, care va găsi o limbă comună cu Denis, dar la oficiul stării civile, Macar nu o va duce. Denis, terminând facultatea, va lucra la firma tatălui său, iar apoi va deveni la cârma ei. Cu mama va menține relații, dar nu va avea aceleași sentimente fierbinți de fiu față de ea. Cu Macar vor rămâne prieteni, iar ea va putea oricând să se adreseze lui pentru ajutor, dar nu a făcut-o niciodată. Nicolae va deveni de 2 ori bunic și își va iubi nepoții pentru 2, pentru el și pentru sonia lui. Până în ultimele zile, va aparține doar ei, iar ea lui. Vor fi întotdeauna doar ei doi și nimeni altcineva. Numai el și ea. Și asta pentru totdeauna.